Pe chat mă aud? Frații mei, de nu mai înțeleg nimic în viața asta. Mă aud? Mă auziți? Mă auziți? Vă pun melodie? Mamă, ce cap mare are pop. Bă, mâncați și gura ta. Unii oameni sunt mult mai mari decât sunt eu. Incredibil așa. Bă, deci, ăștia suntem cu ăștia defilăm. Imediat acum pregătesc toate feed-urile astea aici. Bă, frate, nici nu poți să te super pe mine să moară Jana. Are mă și pop ăsta epidemic? Pop, ai mă epidemic sound? Mamă, un are epidemic sound, ești nebun, accept. Fa... Cine mai știe ce cont am? Ia să vedem. Stați așa chat, să vă bug niște muzică pe fundal să nu vă plictisiți. Ia. Am nimerit contul? Sunt rege dacă am nimerit contul. Am nimerit contul, bă, chat, avem muzică. Să ziceți cum se aude muzica, ia ziceți. E bine? E bine așa, mă, chat? Dar nu știu cum să vă văd chat-ul, mă. Da na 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 na. Da, așa că am învățat să mă mut pe partea asta, aia. E dubios rău de tot, mă. Aici, că am un setup un pic diferit. Bă, mă auziți? E bine? E perfect, e super. Ce înseamnă best of 3? Best out of 3. Deci, chat, 2 secunde trebuie să mă mai loghez pe PC-ul ăsta aici. Să mă loghez pe Discord-ul meu. Ca să văd cum... Nu știu cum să mă deconectez pe Discord, ca să iau feed-urile. User settings, logout, te-ai dus pop. State așa un pic să mă loghez eu pe Discord. O, mama! Hai bă cu like-ul, bă frate. Deci, ca să înțelegeți, în această seară sărbătoresc eu Pop și Alexandra, iubita mea, da? Și eu sunt la Pop sus acum și ne uităm un pic la mea, adică o să ne uităm cu toții la meci și trebuie să uite și la mine, așadar dacă vreți să spamați pe chat acolo la mulți ani, azi, hai să punem primordial, ar fi Pop și me și un preventiv așa pentru Alexandra, că e ziua ei pe 1 august. Nu sunt în beci, bă, ziceți mersi că sunt aici. Trepăr. Stați așa 2 secunde. Bă, nu știu cum se aude microfonul ăsta lui Pop, dar el are vocea mai groasă, ar putea să mă mai subțire un pic, dar... Stai că nu știu cum să dau de la cu conectivitate de pe telefon, gen să scanez, știi? Ia. Account, autorize device connections, devices, nu? Nu? Connections. Scan QR code, asta zic. Haide-mă. Gata, mă, tată. Login. Gata, m-am logat, avem totul aici, suntem, pamă, suntem numărul 1, ești de bun la cap. 2 secunde că pornesc feed-ul și nu mai schimb nimic după. Aici, asta e. Hai să luăm feed-ul aici de sus de tot. Bam, pe ce se joacă chat? Pe mainstream, nu? 2 secunde să luăm feed-ul de sus de aici. Haide, mă. Ce am aici? Asta cu Apex. Pe 27, hai mă. Nu găsesc feed-ul, bă. Hai că nu-l găsesc. Durează un pic până îl găsim. Vă pup, băieți, vă pup, vă mulțumesc frumos pentru like-uri. Bă, eu am vrut să intru mai devreme, dar s-a amânat meciul din cauza la G2 cu Astralis. M-am uitat așa un pic sporadic. Am mai verificat scorul și mi-am dat seama că se face delay. Bun. Gata, am găsit asta aici. Stați așa 2 secunde. Unde ești acum? La Pop acasă. Sunt prost rău, am căutat astea aici când de fapt le aveam aici, mă, doamne, ce terminați sunt. Incredibil. Iertați-mă, chat. Deci le aveam astea pregătite aici, trebuia doar să mă loghez pe un alt ecran. Da, sunt prea prost. Gata, mă. Hai să ascundem asta cumva. Gata, l-am adus aici, perfect.
Mamă, Pop, nu înțeleg nimic din ce faci tu aici. Boys, când apare când începe meciul? Ia. E la interviu? Mințiți, mă, nu e la interviu, e. Nu știu că mă pe stream-ul B? Pe stream-ul A? Ia. Bă, nu e bă, frate, bă, aici pe ăsta, pe stream-ul ăla. Stai că încerc B-ul, ia să vedem. 2 secunde, încerc acum B-ul, dar nu e, Sunt pe B, mă. I-am mutat pe B. Stați așa un pic. Nu e, mă, pe B e heroic, mă. Pe B e heroic. Pe stream-ul ăla aici n-apare nimic. E pe A, mă, chat, mă. E pe... A? Ia stai așa un pic. Bă, dar nu e, mă, niciun interviu, mă. Nu știu ce ziceți că e interviu. Nici că... Mie nu mi-apare, pe feed-ul ăsta nu mi-apare nimic. A fost, înseamnă că mie mi-apar aici jucătorii ăștia care se joacă aici. Bă, să știți că n-am alerte, mă, sau, mă rog. Nu știu ce să fac, nu, cred că n-am alerte, n-am nimica, deci să nu donați. Dacă vreți ceva super chat, începe la 50. Dați așa un pic că schimbăm acum scena, deci fiți atenți. Scena de game, asta o să fie. Stați așa un pic, scoatem setările aici să se vadă. Asta o să fie scena de joc și mă mut eu mai așa un pic. Deci eu stau aici, așa o să mă uit la meci. Stai, scuze aici. Oare sunt prea mare, mă? Ce ziceți și mie, dacă mă văd bine sau dacă sunt prea mare? Unde sunt la pop. Sunt la pop. Sunt la pop. Ce e cu camera asta? Ce? Nu sunt acasă, mă, sunt la pop, n-auziți? De ce nu ești acasă? Pentru că Alexandra se serbează ziua cu pop. Astăzi, mă rog, ziua Alexandra este pe 1, ziua lui Pop este astăzi, cum este și ziua lui Mihai. Și ne uităm la meci cu toții, am plecat practic de la party la watch party, înțelegeți? Părere mongols? Bă, nu, sper că nu i-au bătut pe heroic prima hartă mongols, că nu cred, sper că nu se întâmplă vreodată așa ceva. Deci dacă i-au bătut mongols pe heroic, că nebunesc. De-aia vezi, mă, că microfonul ăsta la pop mă și aud un pic când vorbesc. Alo, bă. 13 mongols! Vreți să ne uităm la mongols până începe meciul? La cât începe meciul, mă? La și 50? Vreți să ne uităm 2 runde la mongols? De ce nu ziceți, mă, chat, mă? Punem pauză aici. De ce nu ziceți, mă, chat, mă? Haide, ești nebun. Ferească Dumnezeu, mongol, cea mai bună echipă. V-am zis, bă, că nu sunt slab furia. V-am zis că nu sunt slab furia. V-am zis că nu sunt slab furia. V-am zis? V-am zis că nu sunt slab furia. V-am zis? Bă, cum se aude? Se aude tare? Se aude bine? Se aude bine? Se aude bine? Ce ziceți? This was probably a slightly unexpected pick coming out from the Mongols. They normally have Inferno as their go-to map. So Heroic may be slightly caught out, and it's working out for the Mongols so far. As for Heroic, still seeing that team effort come through on the frag numbers.
It's down slightly ahead of the rest of the team with 20. There was that kill, and then 9-10 just not quite ready. Barrel spotted. That's all Heroic need to win the round. I really like this series from a Mongol's point of view. Yeah. Of course they're up against Heroic, so you know E bine așa? it's not going to be easy no matter what, but based on what we saw E bine așa, chat? pass as well, which is to come to pick up Heroic. Încet de mai tare I stream-ul. am so interested to see how the whole series plays out. E bine așa? First, Tank. see if they can Let's go. survive the test being given to them by Heroic on this T side. On their pick of Mirage. 9-10 having a look-see now. And Blitz has been dropped early. That's a big frag for them. He is such a problem, Blitz, for this Heroic squad. Techno with an instant trade. That is so important. Azteca holding down apartments in the meantime. The B bomb site is not open for business. Down has got to find something on this rotation. As Cadian makes his way towards mid, but he's been denied by MZino. They've got all the angles, Mongols. They survive with 4, and they know how much that round means. They needed to Mai tare win the jocul? round, but also in the numbers, they'll do exactly that and pick up a second AWP once again. Hearing a little more noise out of the Mongols as well. They haven't been getting too loud in E general. bine? I think they like to stay pretty composed. Ce delay e, mă? Interviews outside of the Bă, server. goșarilor, ce They're delay e? very relaxed, laid back. Tu mai încet? Lasă-mă că vine așa aici, When it bune, comes tare onto rău the de tot. server, they are not scared of anyone, and it's so fun to see. 14-11 to the Mongols. Heroic sweating right now. This is their last timeout, Heroic. Both Stressful teams. game of Mirage. Let's go. Let's go. Ce delay, mă, e perfect, ești nebun. E mor de supărare Cadian. Bă, frate, bă, dar râs de furia că-i bat Mongols. E echipa superioară Mongols, dar cum joacă Mongols? La și 50 începe NaVi, băieți, la și 50. Bă, băgați și voi niște like-uri acolo, îmi pare, repet că am întârziat, dar vedeți că facem live dintr-o locație specială pentru acest meci. Doamne ajută să-i poarte loc lui Mihai. Dacă vreți să-i scrieți lui Mihai pe Instagram, e Mihai29, repet. Puteți să-i scrieți și lui Pop de Caster, care mă lasă să fac stream de aici de la el și este și ziua lui. De asemenea, e un party jos, repet, iubita mea Alexandra și alături de Pop își servează ziua. Și după ce termin aici, mă duc și jos cu ei și mă fac muci. Glumesc, o să fiu cu minte. Nu o să beau decât lichior fără alcool. Azteca will be on the bench on this occasion with that second AWP, not being predictable, hopping into the apartments. Să vezi cât hate primeai înainte. N-am citit, frate, că oamenii nu înțeleg chestiile astea și sunt conștient de chestii. Adică sunt conștient că nu înțeleg, sunt conștient că sunt și mulți copii care nu că n-au minte în ideea că sunt proști, în ideea că nu se gândesc sau nu se pun în locul meu și nu mă deranjează chestia asta. Adică e absolut normal să fameze, să mă jure, să mă dă asta. Vă dați seama că nu reprezintă ei, nu că nu-i consider parte din comunitate, dar nu sunt băieții care au fost aici dintotdeauna și înțeleg că, na. Vezi că ție pe live-ul de la feed-ul ăsta nu-ți arată nimic pe YouTube și Twitch apar și interviuri și alte feluri că trebuie să lăc în coboară ei. Da, bro, atâta putem să primim noi. Da, e ok, ești de nu-i problemă. N-am băut deloc. Let's go, Mongols! Let's go, Mongols! 9-10 might even have an angle towards connector from that A bomb site. What is there for Shush to do? 30 seconds and the money is really bad as Let's go, Mongols. Mongols are on the way to game point and Heroic are in so much trouble on Mirage. Map point Mongols. Coming up in 15 seconds. And this series was meant to be the most one-sided of the day. A câștigat Astralezi, nu, a câștigat G2, nu? I-a bătut G2, era 16-6, 16-7, ceva de genul. Am văzut ace-ul lui Monesi așa, mi-a arătat așa un clip, am văzut. Bă, nu prea puteți să facem react la multe chestii, că mă bate rău setup-ul ăsta aici. Are Pop? Are Pop cel mai mic stream deck, dar nu pot să vi-l arăt, că nu cap în cadru. Are un stream deck care are 6 butoane stream deck-ului. 16 nu a fost? Ok, nice, let's go. To try and stay alive on this first map of the series. Three players immediately on the B bomb site. They're in the right place. The AWP is still got to go and have a look. The HG combo will finish off Yabi. Surely
They must have got sound cues. Blitz towards short must have N-am heard the apucat să văd legs. nimic pe Insta, băieți. Tesset will look for rotation. Someone having a look-see. E și 49. Cred că începem partea cealaltă. Hai că mă mut în partea cealaltă, că e și 49. Repositioning Mongols, boys. Really trying to stay a step ahead of Heroic. Certainly were on that occasion. Flash won't work and Cadian will be eliminated. That's the bomb. Unceremoniously. Oh, that's beautiful from Blitz. The Bă, flash da, was for sigur short începem, off o? the ladder, and Stown remains. The top fragger for Heroic. A început? No help left. Mie pe stream-ul nu mi-apare nimic aici, gen, ești de Just bun. him to keep Heroic in this one. The crawl space isn't even broken yet. Bă, a început meciul, mă. The Galil versus 3. Switching up. Mie aici mi-apar băieții ăștia aici, nu se vede nimic, gen, nu... So painful for him. 40 seconds. He's got 4 bullets in the magazine. And Techno will finish off the job. Mirage taken by a very strong performance from Mongols. Ia să așa un pic. Aha. Încă nu? S-au ridicat mongols ăștia. Da, nu... Da, un pic să văd aici. Nu, n-a început meciul, n-a început meciul. Abia acum văd că e interviu cu Simple. But I want to just start on Copenhagen looks really good for you guys, but now we want to see what this development's going to be. What would you say? Have you still been just the same full practice you had as what you were telling me about before? Yeah, we just had 1 day off when we arrived here, and after we just fully practiced as well to fix a lot of mistakes on other maps and just to prepare better some maps. And in terms of preparing some maps better, would you say you have a lot more depth to your map pool now? Yes, probably, yeah. I feel like we can play good 5 maps now, you know. Of course we will make some mistakes, but... Mamă, joacă Ancient, mamă, s-au văzut că au jucat pur cu Astralis pe Ancient și... And for you, you as a player, au for ales me, is where you Ancient. have confidence in your team, confidence in Pick-over what pas, they're doing, is interesant. where you can shine most. Mirajul a We started plecat to see infernul. glimpses of that in Interesant. Copenhagen. Are you feeling like that's going to happen again here? Yeah, probably. E ziua lui Meda, e ziua lui mei, ziua lui Pop our și teammates pe 1 are august, adică peste 2 zile e ziua Alexandrei, dar o să observăm acum astăzi. So yeah, I mean... Vă pup, băieți, vă pup. Băgați și voi niște like-uri acolo să facem 2000 de like-uri scurte, mici. Happy birthday, Ime. Happy birthday, Ime, let's go! He deserves this win today. Let's see if NaVi can get it. Let's see if Ime is going to be delivered the birthday win in their opening game of Cologne. Oh boy. So we got our maps. How about that? How about that? How about that? So we're looking Ancient right down overpass. Ancient Overpass. Should we need Inferno? That is possible. Listen, there's one angle we can put the screws on NaVi on, and that's the moment when a team starts to actually think and put together a plan, which is not just spontaneous calling. Because I think this was mostly what happened in Copenhagen. It was mostly, let's play simple Counter-Strike, let's see what's happening in the mid-round, we have a couple of easy moves, and this is what we're going to do. On the fly, you rely on individual IDs and intensity. When you start Happy trying to birthday, plan, Ima. it can really get complicated, and we'll see if Alexivi can thread the needle on that one. One thing we learned in Copenhagen was that NaVi haven't played Ancient whatsoever. They started to practice it during that event, and I think they'll be put to the test by MOUZ now. I see it as a punish pick, and I'm curious to see if NaVi can survive that one. Well, we do need to get our questions answered. That is just one thing that we need out of many things in this world, but this one for sure does pack a punch. With NaVi, I think they'll be put to the test by MOUZ now. I see it as a punish pick, and I'm curious to see if NaVi can survive that one. well, we do need to get our questions answered. That is just one thing that we need out of many things in this world, but this one for sure does pack a punch. With NaVi, fresh face, everybody looking ready to go. Cum e acum, se aude bine? Side as well. The winner to face OG or Vitality in the upper E bine acum, se aude bine? and this is already a pretty damn hard group. So, I think without any further ado, we start to get this game underway, gentlemen. Is that okay with you? Yeah, I'm all right. Și eu grey blue am. E mai de aproape camera asta, voi, sufletul meu aici. E perfect, voi sunteți perfect. I don't think that sounds like you think it sounds. E cu setup-ul ăsta de soccer mix, sunt la pop acasă, bă. The idea is here. Guys, sunt la pop acasă. Chill, Mongols best team, ești de bun. Mamă, i-au bătut pe... dar e picolor Miraj oricum. You've absolutely nailed it. Here it is. This means it is time to ride, and it's exactly what we're going to do. Again, Ancient Overpass. Let's go, boys, let's go, să plece story-urile alea puternice, tagurile și tot ce trebuie. Hai, băieții! Hai, băieții! Yes, you do, Trace. Hi, Thank you very Boyetzi. much. Some slapstick on the desk, but let's put our hands together for this NaVi MOUZ matchup as we get right into Ancient MOUZ's map pick. The first of hopefully 3, Harry, because this one
Bounds to be a banger. Ei player, Mihai, oare? Yeah, I'm looking to be the first point of contact here, out towards the box. Zertian overwhelms him. Oh, bit of an interesting start. Ce bine au intrat ăștia aici. Gained control over the site. Ce bine am intrat aici. Smokes down and NaVi stuck on the other side of it. Frozen even harassing them Bun. in the middle, but Bravo, Xertion. Ești fratele meu, dar astăzi nu. The kill to propel NaVi back in. Now they've got to be cognizant about this mid flank. Frozen can get activated in the blink of an eye, but they tap on the bomb already, forcing peaks. Now Frozen's going to make a move. Nice. His teammates are folding like Nice. Ce sta din spate? All eyes on Frozen. E ăla pe bombă, i-a luat Alexi bomba. Aoleu, 10 secunde. Got to act quickly here, does Frozen. This is the guy for MOUZ, but he can't quite find it. And so the defuse stuck. Fără emoții, băieți, fără emoții. Fără emoții. N-am înțeles nimic. Fără emoții, ce aveți? Fără emoții. The first of many, I think. What Morgan Fără Frozen emoții. do with that spam, man. He Fără puts emoții. every single round down S-a tras range into mondial. the smoke, but as said, great body block. NaVi keep him covered. That was an absolute nightmare of a round, an absolute mess. This is a pretty cool matchup, though. It's like a real homecoming matchup, right? Because obviously Shui goes back to his teammates in MOUZ, his former teammates in MOUZ. Da, mă, nu e player, Mihai, e doar... Ema was a big part of that. He also found a different path to try and excel on the other side in NaVi. A fost doar set strat la pistoale să stea el acolo, dar nu prea avea cum să-l ajute. Hai să vedem acum. 3 spre B, IEM Donat cu Bit. Bă, că IEM cu Bit se joacă destul de mult împreună. Și pe A se joacă împreună IEM cu Bit, se joacă și pe Mirage împreună. Pardon, și aici și pe Inferno, vreau să zic, nu pe Inferno, pe A. New setup nu sunt la pop acasă. So can he do that against the big boys of NaVi, the new boys on the block? Sui does take down the opposing captain. A făcut Alexi, mă, aici, mă. Hai, Costele. And it all goes quiet. Silence broken by this engagement over at Dacă main. pleca Neidos ăsta jos aici, murea Really Gimpat. what MOUZ were hoping for. Impact wanted to try take a bit of room there, take a bit of space and set them up to eventually have. Dar vezi că aici, nu știu dacă și-au dat ei seama, mamă, nu și-au dat seama, fii atent, Imea a dat smoke-ul ăla în donat și nu și-au dat seama, MOUZ cât map controlau acum, incredibil. Dar oricum e splitat la ce văd eu aici. Mamă, dacă fac split, nu, du-te Mihai spre ea, du-te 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 spre ea. Du-te spre ea, du-te spre ea, Mihai. Mamă, ce bine au intrat ăștia. Bravo, am omorât-o, nu? Full blind. Toshi's dead. Never even knew what hit him. Ok, am omorât unul, bun. Frozen can get that trade. This one ends up even. Bomb now down. MOUZ giving it a great go with the force buy. Zertian trying to go through the motions, gets into the big box. Nu știe Gel ăsta, ar trebui să știe. Ce face? De ce nu știe? De ce nu omoară Gel? Bravo, Mihai. Sunt low. Onto Ema. Looking for NaVi's route back into the retake. Haide! Ce face, mă, Gel? Era la mijlocul hărții acolo. MOUZ come out with the guns in round 2 on the force and they put them to work immediately, getting that early advantage, quelling the aggression of Alexi B. Mă aud mult mai tare decât stream-ul. Frozen's just such a monster, man. It's so great to see M-am dat un pic mai încet, da. Nu mai aud așa tare acum. You know, with high expectations, high goals, not just for his team but himself. It felt like he N-am was cum să dau the XD guy că left sunt to pe the feed-ul de la wayside SL. after Bă, terminați-vă dacă vă deranjează că mă uit cu 15-20 secunde în spate, dați-o pe stream oficial. Gata, am înțeles. Sunt pe feed-ul de la SL, uite, n-am cum să dau mai 2x mai așa. Ăsta e feed-ul, așa se vede, așa se aude. Dacă nu vă convine, aveți opțiunea de stream oficial și vă recomand. Top 8 major performance and more. Ending the season on a high in Dallas with some great games. Deci acum îi păcălesc să nu mai stau stack 3B, se duc în A, că au pus peste cineva trecut. Ah, ba nu, s-a întors 3B. Hai că acum s-au dat seama că nu e A. Și-a dat seama că nu e A, că a făcut pic. Shui down in cave gets flash peeked and Torshi looks to break in with his first kill. Mamă, a murit Might be Alexi. the answer for it. Alexi tries to run and just about gets out with 6 health. MOUZ now locked off by utility, still wanting to execute into what is a 3-man hold. Hai mă, runda asta, mă. Aruncă și tu în aer, nu, Alexi. And it looked like for a moment NaVi were going to disband this to go clear out middle. That's still coursing through their minds, but as this util reigns over, they will get drawn back.
Mamă, de ce Too pleacă little, din too B, late mă? though. Really, even though you have the numbers, there's no Mamă. flash to get you back in. You have a kit, so immediately the clock has struck. Au verificat tot. The bell has tolled. Oare fac retake acum? NaVi are saving. Salvează, mă, n-au ce să I facă. like the decision. E bună decizie aici, chiar e bună decizie. N-aveau viață 2 inch, n-aveau utilități, n-aveau map control, n-aveau poziționare, n-aveau nimic. For me, the question is not just Torshi. Unde ține eventul? În Germania, în Cologne. Uite, scris acolo, IEM Cologne 2024, e ziua 4. Mă rog, ziua 4 e prima zi de concurs mare, să zic acum. E group stage-ul. Zice easy win, Furia vs Mongol, să scriu la hartă la Heroic. Lasă, frate, că deja mi-a făcut lumea bully suficient pentru meci. Asta este, au jucat bine Mongols ăia și au jucat prost Furia, dar aparent sunt buni Mongols, sunt așa fraieri Furia, sau mă rog. But his playing performance was underwhelming, to be honest. Obviously, it wasn't really required. Köln, boss, nu They Cologne. did stomp their Köln games. e în nemțește, cred, mă rog, în germană sau în română e Köln, dar Cologne e în engleză. Iar da, e același lucru. Dacă Cologne, zic toți, I am Cologne, așa zic. În engleză, așa se traduce cum ar veni. De-aia zic. Adică citesc tot cuvântul în engleză, că n-am. Așa e I am Köln. I am Köln. Dar e același oraș, da, vezi tot. Bravo, Mihai. Mare soartă că l-au omorât pe ăsta, ori vrei să te mint. Mamă, e singur beat acolo. E singur beat, e singur beat. I-a dat în cablu ăla. Bravo, beat! Simple. And moving in, taking up the reins, smoked off. The Mac-10 will find the kill as he battles through the smoke. Now Frozen left to finish the job. He's got the bomb on his back, but he just wants to take this fight, keep him at bay, keep him at range. The molly allows him to cross in, allows him to get this plant. And now he's got the bomb to play around. He could smoke the molly if he wants to, but he's probably just going to save it for the bomb. No kit is the big problem here. Da, da, și-a pus bomba bine. Mamă, are smoke, are smoke, are smoke. Does he want to trust luck, or will he trust his aim? On the tap, forces a spam, goes over the top, and he sees Frozen through it, but not enough to get the kill. You only have one more chance to run this fake play in the flash. Frozen's buying his time, and JL can't win this, surely. Oh, I don't know about it. It's going to be close. Even he realizes it's one bridge too far. Nice try. But MOUZ get out with a good Zertian with a massive 3-kill round, and Frozen living just long enough. Yeah, very well played from Frozen. Right? Nice Just try, knows man, nice that try. if you're smart about how you're fighting that, how you're peaking it, especially when, you know, you don't get finished off on your first swing out, he knows there's a world where you win that without even having it come down to a gunfight. You can just win it to time. Knowing that the money was not there for NaVi, that was, oricum, contează runda economic. Uite cât damage le dă la ăștia. Au full buy și mare doar că se ridică un bani în spate și puțin Frozen. Și gen, uite ce zi. Cum arată și runda pentru NaVi, care au full utilități AVP, adică e bine, iau runda asta și stăram pe în meci. Oh, l-a văzut pe Simple. Regele. Costică. The opener for NaVi. Been talking up a lot of MOUZ, but CHI gel, da, CHI gel. Simple show. Costică. And he did have a fresh look back in Copenhagen. A couple of strong games was a good takeaway for NaVi. Mamă, nu cred că am mai dat un molotov. Uite câte molotov avea consumat pentru poziția asta. Close loss to Heroic. Mamă, bun e de ăsta, bun, talent. Vezi că bine rău acum cu utilitățile. L-au lăsat pe Frozen în 19-16. Au și omorât, au și entry. Stau din spate, na, aici e și Simple la rotație, bine rău de tot. Faci un pic, Mihai, să mă ăsta. Mamă, ce i-a tras ăla incredibil în perete. Oh, ce timing. Zertian gets a second chance at life. What will he do with it as his teammates
move towards B. That's actually quite big, though, because now it's allowed him to take some room over towards red. He's going to have a hard time influencing the rotates, but any pressure he can apply here is great, even if it's just slowing down the remaining NaVi players. His teammates have got to get into the site. They've got to get the bomb planted, and that little float tactic from Sui as he surfed along the wall there has kept him in this round. Bomb now planted, and Xerxen still in the red room. Admittedly, won't be able to do anything about the players having crossed, but he can play on a timing now on this window to come in with a backstab and keep pressure applied. NaVi have got to look forward. They've got to fight forward, and that spray is ugly out of Xerxen. He had it all to do in this round. Now it's left onto the captain, and he is overran, overwhelmed. That is actually very composed from NaVi, considering the position la Xerxen, ați văzut emoții la Xerxen cum a tras? Ferească Dumnezeu. Ferească Dumnezeu Xerxen. That's a nightmare there for Xerxen though, because that's a kill that can really influence the round and put pressure on Navi's backline. He does everything right, but he misses his shot and it goes into a desperate spray that Bit takes him down from. I'm really glad that we got to see that Simple versus Torshi head-to-head from Torshi's POV, because I really believe that one of the things that just, you know, puts Simple on another level, and from speaking to him, this is what he attributes as like one of his best qualities, is just being able to like visualize every angle and every timing, and you could tell with how he like manipulated his view model that he felt so comfortable in that Torshi fight. Yeah. Uite, vedeți? Uite, tot damage-ul a dat la eco acolo. Contează. There's a fight he knew was coming. Off the reload, get baited. Mare bait was there aici. to cover his teammate as he puts a fresh mag in. And NaVi already pulling out some tricks. Yeah, him and Alexi have been doubling up in cave in a lot of these rounds, trying to go for these kind of bait and switch buddy system plays. Ce flashlight a dat on a bit ăsta. of an island over there in mid. Not how you would have wanted to have give up. Cred că a vrut să ia informații aici, să-i dea în spate, să ia controlul, mamă, dar i-a dat donatul aici. High risk, high reward, nu știu dacă merita aici. La 5 la 4 ăsta. Dar în schimb e Bit, care are o poziție interesantă aici. Bit's main aggression is nice for NaVi to have, but it's all about how much can he actually get away with here. Oh dear. He is very far ahead, right at the front of the pack, but he's got some support as this play looks to come in. Bravo, bă, Bit, bă, bravo, ei doi cu tine. Uite-l pe Simple ăsta unde... just playing the bait, tucked in, waiting. He's been teed up to win the Rundarul round. Simple. The trigger discipline comes through. Simple Bravo, knows he's won Costică, it. mai cum mă numești tu Alexander Costiliev? Insane, It is just so insane, simple, isn't it? insane. Doesn't take a shot, kills the guy with the gun out, not the planter. Deci e switch? Prioritization of targets. Trebuie să tragă lui Serpion acolo. Prefaced by Bits, you know, alele lui, da, adevărat alele lui. Let's go. Don't know how he gets that second shot off Let's go, Costică. Let's go, Costică. Vine rău de tot. Vine rău, talent. Talent ca în Occident. Talent ca în Occident. Costică. Regele. Eco? Put on a third round. This matchup is just so exciting because it's so hard to truly know the grit of each team. Mamă, ce m-a speriat, Pop, am crezut că a venit fantoma peste mine să moară Jana. Băi, Pop, băi! Ce-ai făcut? Proven good form. Still NaVi with a lot more question marks given the amount of changes. Dar de tank n-auzi băieții nimic, ești de bun. New in-game leaders, one's just an older in-game leader for this MOUZ core. Sparge Costică. Let's go, NaVi! Hai că mă mod naș pe aia, același microfon pe care l-am acasă, glumiți. E exact aceea setup ca acasă, doar că probabil s-a alțit la microfon. Hit some bangers and that's one of them. Drops his deagle over and he goes for the upgrade. Swarming his teammates. Smoke out, that's been retrieved from the body. That's going to block off the spawn. Bun, e dus la Bit. Bit suddenly feels like he actually does have a lot on his plate here. Simple moves in. Bravo, bă, Simple, bă. Simple and Bit, the 1-2 punch, looking Simple, very strong BGL, right strong now. până acum. Rotation is Simple. You know, NaVi have already shown in these few Am rounds făcut, they're n-am fighting văzut, give up n-am on văzut. sites and you know, Oricum are Pop heavy stacks un together and un just dăsta trade out. They've pulled out of B in gun rounds before after showing double cave. Are Pop un mod ăsta la chat. S-au arăjat de înțeleg, mi se pare că toată lumea are member moderator, nu-mi dau seama cine e member, cine e moderator. Nu înțeleg nimic, jur.
Re-peeking donut, reinforcing B Oh, ramp. vezi că nu mi se pare că se trage la un nivel foarte superior momentan, adică se vede că sunt niște emoții la început de meci. Gen, mi se pare că... Asta e harta lui MOUZ, vezi că e bine dacă îi bat pas a pas, îi bată 2-0 scurt. Ce șanse au MOUZ pe overpass chat? Câte hărți au câștigat? One of them, I think, more important than the other in Torshi, who's 1-6. Admittedly, hasn't really had his hands on that AWP. We saw him try to go toe-to-toe with Simple. He gave it the attempt, but you can't really overemphasize just how pivotal Torshi's performances were in the play-in stage for MOUZ to have made it here in the fashion they did. It's also not just pivotal in getting there and in winning this game, but it's about whether he can keep up that kind of form that he didn't show last season at all. He talked about his lack of confidence towards the end of MOUZ, and understand there and the chatter over in-game leaders and feeling more comfortable under Shui as well. And so for all these reasons, we wonder if that was reproducible, so to say. So Torshi has definitely more proving to do, or we could all overreact. That's also the other option. I like that option. I like that option for sure. So let's see. B hit for MOUZ. NaVi with only one man even close to the bomb site. Alexi's going to have to get trapped out in cave here, put up a tent, do some camping. Yeah, still, he's got great knowledge of how he should be approaching this, right? Bravo, bă! Bravo, bă, JL! Bravo, bă, JL, bă! Rains death down through the smokes! What smoke? 20% 4 Hz. Ok, 4 Hz, 4 Hz. He makes it look so controlled, like that was easy, like that was ever obvious, but single-handedly, he's torn this round away. MOUZ never even have the time to feel like they get set up there. You get into a site, you get bomb planted, but then you get mauled and... I'd love to know what he saw, because on the kill feed there's no smoke. 3 flash assist-uri frumos. Aici a păcălit 3 flash assist-uri. Bam. Bam. But it looks like he can just see everything. Nu mai aveau. Primul cred că avea flash poate, dar al doilea nu mai avea. Așa aveau doar trecuse flash cum ar veni. Sau nu știu, poate nu era animația bună, dar nu cred. Adică ultimii doi nu mi se părea cum aveau flash complet. Cred că doar așa, foarte puțin. Foarte, foarte puțin. Yeah, the other thing that's obvious as well is he's a very big personality, JL, right? And he's someone who is very smiley and very much, tries to be the funny guy. And that's an interesting dynamic to bring to the NaVi squad. Yeah, never really NaVi culture, is it? Very loud, boisterous guy. Bă, până acum îmi place. Se joacă ok. O dau cu ei, se joacă bine, se trage. NaVi sat real pretty in this round, and even though JL's flashed off ramp, giving a bit of room, there's still fail-safes in place, and a lot of them at that. It's not just Alexi in the cave, Simple here with that AK. The spam does a lot of damage onto Frozen, that Simple spamming through the wall. Îl ține Mihai în banană. Se joacă bine rău, se joacă bine rău. Cred că e un 2-0 așa din încheietură, chat. Din 4 au variet. Cred că are emoții, măi, primul concurs mare pentru el. Nu cred că putem să avem așteptări de la început așa peste noapte. Poate nici are aceleași poziții pe care le avea la MOUZ. La MOUZ Academy, na. 11 cu 2 gel, meci bun, da, meci bun. Options, and so whenever MOUZ are getting in and getting the plant, they essentially get trapped in this cage of NaVi's making. Sincer, adică nu cred că are același poziție. Dar dacă vreți să mai aruncăți niște like-uri acolo, oricum, să rămână mult de tot, apreciez. Unde ești în fundal ăsta la pop acasă? Sometimes you don't even have cave because you focused full ramp, so that you don't even have that for a couple of players to watch flank and wallbang, and you just see players just standing in the open on off angles towards the ramp, close on the cube on long. There's not really a huge amount of options. So yeah, NaVi, they give you the plant, they welcome you into the house, but then they lock the door. Bravo! Omul, ce boost talent! Ce boost talent! Dacă fac boostul ăsta vreodată, vă moară la 100%, ești nebun. So they give him something new to contest with.
And now NaVi flash back Ia vezi, into mă, că middle, s-au bătut looking iar pe moment, to lol. exert a bit of Dar ownership ce on this bine part se of the bat acum. map. That actually frees up Bit to N-a văzut rotate el over aici. to B, and in good timing as well. However, Beast getting fed in mid. Alexi traded at least leaves this even. MOUZ have got B. They've also got a lurk all the way through the A site. Torshi with a crucial kill to Simple though. That's going to give them the bomb plant. The molly forces them wide. Torshi almost lines them up. I think Bit realised there, but it's too little and it's too late. Torshi's come to play. Finally, with his second AWP, puts in 3 kills in a 3-on-3 and gets MOUZ on the board. That's what we were waiting for. Great shooting. Yeah, I think it's going to be. I think it's good for MOUZ that he has a round like that right now while it's still early on in the map, right? Especially after the first outing with the AWP kind of got hard cancelled, right? In a peak that felt so unwinnable and so simple-esque, and you don't want this guy in his head. He kind of knows, you know, there's almost a bit of a target on his back. Folks wanted to keep an eye on his performance, right? Because of the claims made, but even the fact that when you look at the XIGL of this team and Dexter and how Afro's doing in that team and the various comments made there. And then towards the end of last season, obviously he had that dip in performance, so he knows that people are watching. You know, that's a pretty unique pressure that comes with it. Yeah, and unfortunately he set the bar quite high. La un nivel super bun pentru NaVi, mai au încă un buy full în afară de ăsta e tank. MOUZ mai au și un buy în spate dacă plantează runda asta și o pierd. Au 3 băieți care au bani, Jim poate start și el pe plan, Frozen ar avea bani, deci o să fie niște runde de full buy constant în următoarea perioadă. Mamă, ia vezi flash-urile astea on point, bă. Bă, ia vezi flash-urile astea on point, bă. Nu l-au omorât. Eu nu pot să cred că l-au omorât Beat și pe prima. Am crezut că l-au omorât imediat din Donut. L-au omorât Beat, aparent. Avea ceva one way. Tank. Nice. Mamă, uite ce rundă flawless. Hai băieți, băgați la balamul. Just unlucky, I guess. De ce joacă Alexi cu Joaca pe el? Poate e fric. This is a bit of a non-starter of a round for MOUZ. Everywhere they tried to take the map control to actually begin playing their round, they've lost out on these head-to-heads. Mamă, Gimpat 0-7, băi. I know he's 0-7, but he's in a lot of these moments, in a lot of these rounds, he's kind of been a little surplus to requirement. Even in the round that MOUZ just won, he was lurking through away while the bomb's getting planted. Mamă, gândiți-vă că ăsta era gen highest rate de la MOUZ, avea 1.20, îi spărgea pe aia la Academie și gen nu este jucător neapărat slab, dar acum situația e psihic treaba. E doar gen doar emoții prea multe, nu știu. 100%. And the one place where NaVi haven't been super aggressive, I know they had Bit kind of scouting it out. Eu mă uit în fine stânga, mă, frate, nu știu ceva. Eu mă uit exact ca să are pop ceva nebunie la camera asta pe care o are el aici. Eu mă uit în stânga, crede-mă. Eu chiar în stânga mă uit, dar nu știu ce se vede când mă uit în dreapta. Bă, nu mai are destul de setup-ul lui Popi, știi, mă, că mai are și o lumină deasupra, dar dacă dau drumul la lumina aia, se vede ciudat. Oricum avem microfon full quality, cameră full quality, tot ce vreți, ești nebun. Avem tot ce ne lipsește. E mirror camera, da, probabil, nu știu, habar n-am. They reverse in OBS? They can be fake sometimes. You know, hearing donut players doesn't necessarily mean you have room to walk out A. There's often a guy hiding behind big box, hiding behind default. Yes, no, okay. For those unfamiliar with the Impact as well, 16 years old, young talent from the MOUZ NXT project where many of these players former came. But most importantly, younger brother of major finalist and once top 20 player Sergey, of course, from the Finnish esports ENT organization at one point, who we saw, you know, in Katowice final against Astralis. So the guy who leading there finds himself on the other side of the server. So yeah, you know, there's that relationship. Bă, să nu donați, că n-am alerte și nu văd donațiile, da? Să nu mă înjurați după. Dacă vreți să susțineți cu ceva, aici pe Super Chat, pe asta, dar rest nu, să nu donați, că n-am pus alerte sau așa, bine? Să dau microfonul mai tare? Păi să vorbesc... Băi, abia l-am dat mai ce, că a zis că mă audio prea tare. Nu merge la transform acolo, n-am opțiunea aia. Dacă dau transform și dau flip orizontal e cu gri. Deci nu mă lasă, că nu știe camera sau OBS sau... Nu văd mesajele, păi dar nu pot să văd niciun mesaj, că cine are moderator sau cine n-are membru sau ceva, la ce plugin are pop, toți apăreți aceeași culoare. Să vedem pe psihicul ăsta pe mediu. Difficult to deal with. This time it's IEM. Bit behind the red smoke. Grouped up 5B right now for MOUZ to climb up on the ledge side. Sledge going for a flat out execute into top performer JL and captain Alexi B.
Yeah, and these two have had some really nice Uite ce ideas setup for aici, how to simple approach cu IME, this pa, B-site. și a venit beat al treilea la B. Centered around these double cave setups, giving a bit of freedom to Bit to rotate over. Sometimes it's Bit, sometimes it's simple. And Bit here this time over at the long side. The MOUZ want to take this space, right? They're feeling what we were talking about earlier on, that they get boxed into the site. So they want to try and take long away. And as a result, that fight on Bit is weighted very heavily. The fact that they get it and they don't lose anyone in doing so tees them up nicely in this round. They've got some serious real estate. These are the best post plants that MOUZ have had on these B plays. And so this has to be their moment. You got to strike while the iron's hot. Leg from Torshi. Good damage found, but it's the decision to re-peek that betrays him. The smoke in the way cave. That's actually a NaVi smoke lobbed out. And ends up blocking them in. They were hoping it could give them this path, trying to block off the short side, right, with long taken. Bravo, Simple. Bravo. Stylish from Simple, but Style ain't gonna win the round for him. E bine, e bine, le-au dat damage economic, iau bani buni, ok, save-ul ăsta cu un om în viață pentru MOUZ e bine rău de tot. Și harta lui MOUZ, adică... S-au defixat acasă, păi, cred că ultima oară am pus setele pe care mi le-a dat Pop Mod azi, nu se aude chiar la fel pentru că e mai mare camera aici și e un pic de eco, vă dați seama. E mai mare camera. Dar e perfect, ești nebun ce a găsit tank setup. Ce le mai zici, Blade? Învață-i, mâncați-și, brata, ce le mai zici, Blade? Pop e plugin, băi, are stimule pline de pluginuri? Nu știu, mă, are de toate, ești nebun. Se aud heroic? Joaca 4 vs 5 n-are chef patul ăla, da. Păi cred că au început să țipe heroic ăia, nu i-au luat tare, văd pe a doua hartă, e 5-1 dacă nu greșesc eu. I-au luat tare heroic ăia, da. E 5-1 pentru heroic pe a doua hartă și e 1-0 pentru Mongols. Wouldn't surprise me if you actually see MOUZ trying to go about their B takes in a fashion more like that. How often NaVi are retaking with this cave presence. It felt like long control had to be their way in. And so they feel a bit of a weakness there. They feel a bit of a gap that could be exploited. Nade-ul la deep, smoke, au tot mid-ul. Ăștia mai au doar 3 smoke-uri. Mamă, dar nici NaVi nu mai au foarte multe smoke-uri, au doar 2. Nu cred că certa neapărat pe IME, ce a făcut IME, dar n-am făcut nimic, au făcut toată setup-ul ăla. Explică, să mă uit la unul altul. Flash fake-a. Opa. Isn't doing anything though. NaVi are shuffling. Bit did go for an aggressive play, but they see the B hit coming from a mile away, and JL puts up a kill. Trying to hide out in his little cubby here in the corner. Alexi causing problems. They do nade out JL at least, but Torshi deciding to back up with a bomb. He's alone right now, calling desperately for reinforcements. Yeah, both these guys were faking the A site, right? So they're a lot later to the bomb site. And Ima sees a leg, looking to take more than that though. He'll swing it wide, full blind, and there's Impa with his first kill on the board. And what an important one it is. Simple on the receiving end, it's all left onto Alexi. A threat from the cave. Ce rundă proastă, era să omoare și pe ăla al doilea, a lăsat unul în viață. MOUZ do a fantastic job to make anything of that round, considering it started so direly. You know, the util in towards A, not successfully drawing the rotates, at least giving them one fight in middle, but the big glaring problem was that they had Torshi out on an island here with the bomb, just stuck in the site, couldn't move anywhere, just like how a lot of these B players have gone down. What a time for Impact to achieve something in this game. Yeah. 3-on-4 pulled back and a big 3K. This is crazy for Insertion. He ran through the Molotov. They didn't even put it out, and they might put him down with a nade, but it's cost them 2 kills. The nade falls short. A second one must do it. Insertion dies, but he dies a hero. We said we needed 4 man of him today. He's the top performer of his team. And that is a mental way to open up, running the gauntlet down middle, and even clearing Ima above him. He didn't even consider that, didn't even look down. Too much going on for NaVi to handle. And now MOUZ is all just on closing this cleanly, not overcooking the pooch. Leave that dog alone. 13 cu 13 să mă chiar am cum să și a și rata fragul ăla de spate.
And Simple's on the way. 3B și salvează și cumpără runda următoare. Like, take the gamble. Especially as util reigns over, you're feeling like this is the site they Mamă, want to vezi că nu e rău hit. aici. And so they're going to pull everyone over. NaVi still want to compete for this round, and MOUZ are walking into the stack. Is the bomb about to go out first? It's a wide swing from Impact, but he will deal with the first man. And they learn about Alexi. He was the one boosting. Simple's been spotted with his orb. MOUZ know everyone's here. What goes in? The spam is so risky. If anything was given over NaVi, the retake would have been back on, but thankfully nothing found through that smoke. Save called for NaVi. This B site was once their strength, right? And you see how just a few rounds ago when MOUZ successfully broke it down, it's changed the result of these last few B hits. It looked a lot better for the MOUZ squad. Are o racă brățară? Nu, încerc mâine, dar n-am apucat azi când am stat acasă. E City rău harta? Nu știu ce să zic. Vedem. Vedem dacă e City. Nu știu, mi se pare că e de economie neapărat de City. Dacă începe bine NaVi, poate să închidă meciul. Ce s-a întâmplat, mă? Nu, n-am sabit, mă, că n-am văzut cum s-a jucat. Nu, n-am văzut, aia zic, că poate, nu știu aceea că n-a anunțat bida, poate n-a văzut sau poate da. 7-7, nu, arăta mai bine meciul, sincer. Arăta mai bine, jur. Bă, clar, mai sunt multe tweak-uri de făcut la echipă, dar overall mi se pare că se face improvement. Dar o să progreseze ușor la toate. To deal with these mid takes, he's going to try and finally get involved. Decides against it, goes back to B, and this does seem to be an A split for MOUZ. Bă, mai au un singur smoke aici, nu văd chiar putea să facă neapărat. Un singur smoke. So Simple may remain avoided until the dying stage of this round. No info, NaVi don't know what's going on, they're about to find out. Oh, Bits clean with it for the first one, swinging out for a bit more. Another dink from him, but end of the line. Now Ima's got to do it, and he's burning, forced out into the open. They hear that molly tagging. Impact with another to his name, and Torshi's orb fires down range. JL dead, and it's all left onto Alexi, late through middle. Not a hope in the world in this retake. MOUZ have got all the time they need to get set up, and Impact's even trying to take the donut away. Finn's going to clash here, and he'll win it out. What a feeling to go forth and win out this first half. Da, a jucat-o bine aici, molotove, toate alea, n-avea ce să facă Mihai acolo. Și dacă omora unul, tot se pierdea runda. Era greu să facă ceva, nu știu ce ar fi putut să facă. Se dea în dreapta, se bată cu ea, se stea molotov, tot murea. Erau două molotove, era greu rău de tot. Nu, și a revenit și Gimpata, la oricum a participat la ultimele runde acolo. A avut impact în runde. Nu știu, au fost câteva runde care puteau să se schimbe. Runda atunci când a tras Mihai după Torzi și după aia a făcut strafe-ul ăla în banană. Le-a făcut la aia strafe în banană. Și l-a omorât pe ăla, dacă făcea transferul prin flash și l-a omorat și pe ăla, erau 2-1, dar așa l-a omorât pe Mihai și a venit Gimpata ăla și a tras-o simplu, nu știu cum. Și a fost groasă. Dar joacă bine, nu știu, se vede că e harta lor, adică prin niște muzică zeule, bă, îmi blochează ăștia live uneori, gen cu melodiile astea de la SL și de-aia opresc muzica la pauză. Dar oricum e pauză 2 minute, e ok, ești nebun. Mie de ăștia care nu fac fraguri primele runde, mi-e frică de fel. Da, e relevant, nu știu, nu pot să zic că... adică impactează oarecum să nu faci fraguri în primele runde, că nu ai același confidence, dar în același timp anything can happen. Adică, mamă, i-au luat tare heroi pe overpass aici, nu-i lasă să respire pe băieți ăștia 7-2. Dar vezi că 7-2, dar și cu Frey au jucat overpass și au jucat bine rău de tot. Ai văzut ce a zis Vol pe Hălătău, nu am apucat să citesc tot interviul, dacă puteți să faceți un rezumat așa. 70 dacă te uiți la scorul sunt pe minus toți. Păi da, mă, pentru că MOUZ au luat runde de RB și NaVi când au luat runde cu mulți în viață și de aia sunt pe minus. Adică MOUZ când au luat foarte multe runde când au rămas 1 în viață sau 2 în viață sau știi, sau că chiar au murit toți, dar au luat runda și de aia au scoruri mai proaste. Țineți minte runda aia lui JL când l-au omorât pe ăla și a salvat AK-ul că n-a mai avut timp de bombă. A mai fost o rundă în care am mai omorât simple la exit frag, au rămas 2 în viață. Adică runde de astea. Dar nu e relevant, dar contează scorul, nu.
A zis că e greu să fie în Adidașului mei, așa a zis. Că de joacă pe pozițiile lui. Păi da, probabil el nu era genul ăsta, profilul ăsta de jucător. Dar să vedem, sper să-i meargă bine. N-a jucat foarte wow, dar nici n-am văzut meci, adică doar de pe statistici m-au luat. Nu știu exact ce a făcut în joc. Gen ce chestii a făcut și așa, n-am văzut. A luat NaVi pistoale când au luat Game. Vezi că la pistoale trag mondial NaVi și contează mult pistoale, ce aveți? Game Legend începe 0-2 și câștigă, bă, o să fie greu, ești nebun. O să fie greu. Dacă joacă cu Mongols, zic că au o șansă cu Mongols. Chit că joacă e bine acum cu Heroic sau ceva, cred că la un moment dat o să oprească din stricul ăsta de meciuri bune Mongols. Dar cu Heroic, indiferent că au, nu știu, un meci prost sau că nu sunt top form, sunt periculoși rău de tot Heroic. Și cu line-up nou mi-e greu să cred că o să-i bată. Adică ne-au bătut NaVi care au atâția star playeri. Volt Game Legend have a better plan. Păi da, mă, lasă asta, că asta e titlul, dar probabil am mai zis alte chestii. Ia vezi-l pe noi un 9-1-10 ăsta ce i-a luat. Trebuie să-i cumpere NaVi pe email și pica la pachet. Bă, nu știu ce să zic. Cred că e mai bine că l-au luat pe Alex ăsta, că e glâte tier 1 de mult timp și are mai multă experiență, mă gândesc, decât Suhi. Vedem cum o să dezvolte Suhi. La tier 1 momentan n-arată rău meciul ăsta, dar vom vedea în timp. Hai să vedem. Care vin băieții aici pe server. Nu mai știu la cât era asta live-ul. Era la maxim? Nu era la maxim. And they need to keep it tight. It was impassioned. It was way more impassioned than I'm making it sound. And it was pretty inspiring, Harry. So, MOUZ all on the same page right now. Cred că era la maxim. From the young Finn and Xertion performing like we hoped. Am dat eu mai încet după. Yes, Daddy. Așa era, nu? Chat ca volum. That's a fact, yeah. NaVi walking out through mid. No contact on this approach. That's because MOUZ have got intent to take away ramp at the opener of this pistol. Will Xertion check this deep? Bravo, Bogel. Te pup, Ionuț. Mapă de CT sau de teror? E balance, cam toate hărțile sunt balance, mă. Depinde foarte mult de economie. Mă rog, cam toate hărțile. Overpass, Tifat, este decided. Nu s-a că e decided rău de tot momentan. Now NaVi can just pick up the pace. You know that MOUZ might have to concede this side of the map and wait for the rotates, and that's what IEM is here to cut down. Sure, it's the one and done, but he keeps NaVi looking pretty as they're now 4-on-3 with the bomb down, bits boosted. Back in the min. I love this boost. He's going to peek really late as well. Wow. But they forget about it. Shuey wins that fight, and now they have trapped. Simple holds on the cross, but JL's dead at ramp. This one is so quickly getting away. Ai, nu cred, ce rundă pierd. Pierde 4-3 ăsta așa, fără nimic. Red was controlled, the rotates was slow, they were retaking the site, the boost landed an immediate dink. You thought that was going to be enough, but they battle through. And they'll maintain this lead to open up the second half. Ce ghinion. LOL. Getting stressful for Simple, as NaVi are losing some very awkward rounds in this game so far, this being one of them. And with a pistol on top of a winning T-side on Ancient, this could be quite the steal for MOUZ in map 1 of the series. Overpass and Inferno to follow. Two far more slow and calculated maps than the Madhouse that this one has given us. But I imagine the pace will dampen a bit with now NaVi on the T side. Putea să-l omoare și Beat pe ăla, putea să câștige și Mihai al doilea fight, dar oricum a luat unul cu el, putea și Beat să-l omoare pe ăla, a fost un pic la runda, sincer. Clar se putea juca mai bine, dar a fost un pic la hai să vedem poate runda asta. Hai runda asta. Simple armed and dangerous. Oh. Tries to peek before the blooms, sees one. Te ia Simple un pic la joacă aici, ar fi tank. They're keen to walk down the ramp. Will Xertion find his timing? Mamă, 3B, bă. Just seen Alexi jump it. Ăștia n-a ce au de cărat, are smoke din pat și Frozen, mamă, două smoke-uri aici. Don't want to be the first to make mistakes. Good smoke of 40 seconds. Sure, it gives NaVi access to Red Room, but that's not their goal. They want this A split quicker than that. IEM might just have to take this space as a result.
but instead they group and go close to the smoke into Frozen. E și Frozen în This smoke. is the man for the job. This is the one that you want, and he's Mamă, got dar doi aici. support with him. Frozen. Mamă, au venit doi și au făcut ghost aici. Mamă, ce bine au jucat. Ce bine au jucat, bă. And so just the Deagle's bomb plant found for NaVi is something to Ce bine au hold on jucat, to. au făcut. 2v5, it Ce needed bine au for jucat, au JL făcut a amândoi bit. ghost acolo, He's incredibil. been given a little bit of time Au to venit, get set up a venit și here. la din și au făcut amândoi Relatively ghost în respectful smoke. from the Vine MOUZ rău squad de as tot. they wait for this CT component to group up. They've really left Ai văzut că a pierdut nothing C9? Da, dar joacă unaccounted pe for here. stand-in. They're going to be clearing, just sweeping through the site, clearing all these sight lines. Now they know where Bit is with the Deagle, and Chewy's going to run him down. So they will pick that up cleanly, only losing Nu știu dacă mai impact. cumpăr aici, nu știu dacă mai cumpăr o dată Impact had NaVi. a great recovery. He was 0-8 to start this game, and even though he's 5-10 now, his kills have been high impact. He's come up. Da, uite, vedeți? Și a revenit de la 0 cu 8 la 5 cu 10 gimpat. Și aici omor 2. Frozen ăsta mi se pare super bun. They're going to get hunted down and probably double killed, but forces the refight, wins it. He's supposed to die there to be traded. He's had some very nice kills in these last 6 rounds or so. Oh, Frozen through the smoke. Incredibil. Not again. And NaVi just around in disarray now. That's something. Yeah, but you're not ready for a second man, which, kind of ironic for Alexi there, considering how Aici e gros un pic. they Acum e gros un double pic. caved when NaVi were on that CT Not gonna lie, side, e which gros just un pic. completely discounts the presence assertion. And so that one never Dacă nu iau allowed to acum get runda more asta e... interesting. Real hot stuff for Frozen to open up. Knows his lineups around that mid smoke. Oh, I like that we get it from his POV. Yeah. Doesn't see a damn thing, but those kills in the kill feed. And look at those head twitches. Am nevoie de rundă rapid. Checking the damage he's done down range. Channeled in. Give me these orbs now, because while Simple won the first 2 engagements, I think it was against Torshi, Torshi won the last 3. So the head-to-head, I'm pretty sure, is in favor of the young Hungarian. And while Simple's had a good game, those last few rounds of CT side, he couldn't really get in position to do much. So give me some more head-to-heads. Give me that B boost. Simple's got his outside of B holding for ramp. And Torshi's close A main. Playing a different game. So not for now, but... E bine că au control aici, care e GL ăla în poziție bună. Simple even gave up head armor. Și îl lasă lurk aici, dar nu știu dacă îl verifică, știa, uite că se bagă 2 din cave. Mamă, trebuie să se grăbească, poate prin pe timing, când verifică mid-ul și cave și intră repede, că altfel o să fie groasă. Dacă îl verifică pe GL și îl omoară, s-a plecat runda. NaVi looking to take mid late. Walking Periculos e mid through the Frozen ăsta, mă, când spam. apasă prin smoke Risky acolo. business when Frozen's on the other Știe side. unghiurile vorul. Opa. L-a Brave atins the GL ăsta waters, pe but the LOL. balls come back up onto the ledge. It's still with Simple, so They're really trying to force an A stack, it seems like, but I don't think MOUZ are going to move out of cave. Oh, the bomb is ending A now. That's the right call. yeah, Simple just joining up with his Mamă, teammate back ce, in mă, că nu main. se așteaptă niciodată GL să JL's iește going to be așa. able to control, rotates out of the cave. That one kill onto Xertion is the signal Molo, for the go oh. button. But the backstab in from Chewy. And now Torshi looks back at main. Bit dead. Simple's got to hit this, and he will. The pressure's Simple on now goal. for Torshi. He's going to watch 2 seconds. angles, but his teammates move in, and they'll make it nice and easy for him. Frozen's got Donut, and the wrap round comes through. If anything, it's NaVi getting the cave kill that signs a death warrant, because JL just runs away, and that's all the info. He gets backstabbed, but most importantly, you see in the minimap, when the cave player dies, MOUZ starts shuffling B, and immediately that's counter-called. No, he's running Donut. Watch your A site. Everyone's entrenched. The orb's in the right place. Frozen remains behind default, and he finds a huge double kill on that Donut split. What a great double setup for MOUZ. They are showing us some fantastic counter-strike right now. E greu. And NaVi wall pulled over their eyes in that late execute. E greu, e greu. And like the mad thing is like
pound for pound at the start of this game, E meci de descalificare nu e primul meci. Dar dacă pierd, bine, prima hartă, nici măcar primul meci, că nu e best of 1, e best of 3. Dar au nevoie de... Hai că trebuie să bată best of 3 ăsta, chit că pierd harta asta, trebuie să bată best of 3 ăsta, pentru că dacă nu bat best of 3 ăsta, gândește că ei sunt în grupă cu... Ei sunt în grupă cu Vitality, OG, FaZe, NiP, G2 și Astralis. Și după dacă pică în... Deci dacă pierd aici, o să joace cu pierzătoarea dintre Vitality și OG. Și după au de jucat 1, 2, 3, trebuie să bată 3 best of 3 după să se califice și o să fie greu rău de tot. Adică... Na, așa bați 2 best of 3-uri, gen dacă bat acum și bat pe Vitality, sunt calificați direct în play-off, 2 best of 3-uri, dar o să fie greu. Și aici dacă pierd pe, nu e o tragedie, că overpass-ul arăta super bine, dar... Deny some of these angles, but fighting in the sight of MOUZ, playing ahead of this util that's down, and so it's not going to apply a whole lot of pressure there. They made that B-hole look so good, right? Molly right in front of Long, so Xerxon doesn't get rushed, and then Xerxon flashes front default for Shui to peek. That's just such a beautiful way to deal with pistols, to funnel them to pillar and make sure they're all blind. That's just excellent. They don't molly the choke point, which they know will get smoked, and then you can't see anything, but they just molly to deny control, not to do damage. Great combo for MOUZ. They've got all these little tricks. NaVi getting desperate mid rushes. It goes as well as you expect. Stacked with 3 CTs here. They obliterate NaVi. How's JL? Oh yeah, it's kind of mad, isn't it, that he even gets that deep, but... dar runda asta n-a avut niciun plan nici de bun. This was one of the interesting things with NaVi making the decision to go international and switching up the N-a avut niciun plan runda asta, mă jur. Sau mă rog, de fapt, mid-take... Someone like Alexi to have to try and cook up simple solutions to very complex problems here. You don't want to get it lost in translation. You don't want people having to think too much about the plays that are being made. It's got to flow. NaVi have battled their way to a bomb plant here, and it's bit and simple left in it. Yeah, maybe it is that simple solution here for NaVi. As the Ukrainians try and clutch up against MOUZ bit. He could get a double kill right here, but Frozen is feeling frisky, putting Simple in the clutch. So much to do, and right now he's holding for a cave swing. Never even a look at ramp. Frozen goes walking up it. Se gândea că face la pași și că este ăsta din stânga. De-aia s-a uitat în partea aia, că l-auzea acolo, da, s-a gândit că îi face bait. Frozen goes on to close that out. A fantastic game. N-a uitat să tragă, n-a uitat să tragă. From this guy, sat up top. A pierdut heroic half-ul, vedem. Wrecking them in mid when it comes down to these retakes. He's holding his own. He's looking so solid. Mamă, ce nade ești de bun. Ați văzut ce nade a dat lui ăla de ieșit din smoke? Ba da, m-au flash-uri pe mine, dar nu le-au dat la timing-ul potrivit. Nu le-au dat la timing-ul potrivit. Pana mea sunt chestii care de seama nu funcționează la cel mai înalt nivel pentru NaVi în punctul ăsta. Chat, cât e pauză aici la prima hartă, ne uităm la Heroic cu Mongols până începe meciul din apoi. Frozen's just been kicking dust up in their eyes. So is there anything, or should we just go next? Pana mea, aici e... Side-urile au mers bine în general, dar... Aici pe Ancient chiar au mers prost side-urile. Chiar au mers prost side-urile, nu știu care... Xerxon has kind of been chomping at the bit to take this lane control, to take these ramp fights, and this round's no exception. JL, who was lights out for NaVi to open up this game, has come to a full stop in the second half. It feels like just cancelled out. Joaca agresiv și ăștia, bă, sunt echipă de tier 1, MOUZ, ce vreți, normal să joace bine și ei. Vom vedea, e harta lor, e harta pe care
Au ales-o ei, o să vedem cum o să arate overpass-ul. Dacă îi bat la fel și pe overpass, atunci clar nu e, ceva nu e ok, dar it can happen. Adică și pe CLANUL i-au bătut Fnatic. E exact aceeași comparație de echipă cu Staruri și chestii versus Fnatic care au luat sniper de la tier 2 și adică n-are nicio legătură, totul nu joacă bine acum, da. Asta reconfirmă teoria aia pe care ziceați voi că, domne, că tot nu mai există harta unuia sau altuia. Nice. It flushes him out, ready for the next fight through the cave, and Impact can't trade it. Left up in the 1v3, he's had a very quiet a luat banca cu el Frozen ăsta, 12.300. He will get silenced by Simple. Yeah, just fired off to try and trade Bit, and that one bullet gave all the info for NaVi. If he doesn't fire there, and Bit just gets around the corner, he has a huge window to walk into B with 2 long players and a ramp man. He had full util. But NaVi managed to finally convert a T-side round with a nice B execute. Spam damage went a long way, did 2 players down to half at least. And then Sui getting cleared. Porsche can only go 1-for-1 on the AWP out in the open. It's a nice round for NaVi, but... Au început să nu se mai bată pe mid, că eu nu știu dacă observați. Sting în continuu Molotovul ăla și nu se mai bat cu ei. Go back for more B work. Simple looks in with the AWP. Opa, l-a auzit Sertion ăsta, cred că-i dă he. Asta și-ar... Mamă, ce strafe. Te-am supărat time? Pana mea, ne-au ieșit câteva chestii, i-au și ieșit câteva chestii, dar pe Tero n-au la rând, adică... Mamă, ce face Sertion ăsta aici, ai bagă la balamă. He knows they're boosting. Here's the scope. Oh, he's rubbing his hands together. JL has got to be holding this on the way. JL's got to be holding it. Smoke now fades. Simple fed to the walls, but JL will trade. Mamă, dar la full info, uite câte informații are Sertion ăsta acum, aia să băgați din nou, pierdut runda și meci aici. That's a bit of a head scratcher. That's a bit of a question mark. 3 gel. No. And so a high impact kill out of impact again, and it's bought time for Frozen to move into middle and lend a helping hand. Impact does not have to do this alone. He's got his team backing him up every step of the way, and there's Frozen as the point man to come in and take matters into his own hands. Yeah, forget what Torshi did in the round, right? Trying to run De pe Frozen ăsta ne-am și pe mai mare, se pare extrem de constant și mai mereu harceri la mouse. Late Leon nu a fost chiar așa la început. Gen acum în ultimul timp a început să joace mult mai bine, dar n-a fost atât de foc. Plus că poate are clauză foarte mare și e greu să faci transferuri la nivelul ăsta, știi? Da, joacă bine, are 1.26 rating și dar n-a fost atât de grav de la început. Actually, a fost acolo mereu. Dar anul ăsta și sfârșitul anului trecut la un alt nivel. La început a jucat bine mereu, dar n-a fost la nivelul ăsta de carry. Ok. So that's one of those rounds that is not, something that you could just replicate. It hinges on the util hitting, on MOUZ being in positions that are a little vulnerable to the Tech-9s as the distance is closed. Escapul spin Twitter și are cel mai mare rating pe anul 2023 la tier 1. Da, păi anul ăsta a jucat extraordinar și sfârșitul anului trecut. La început a avut tot timpul evenimente bune, adică mereu a fost un star player așa, dar bă, nici MOUZ ăștia nu-s fraieri, au vândut destul de mulți jucători, mă gândesc de-a lungul timpului. Acum, nu știu, poți să te duci de aici unde? La Face sau la G2? La G2, pe pozițiile de star player, i-ai avut pe Nico și pe Hunter atâția ani, în care a fost amândoi top 20 și n-ai avea cum să-i schimbi, adică nu le iei pe Frozen de pe poziție de pe star player să-l bagi în cură sau alte chestii, că poate nici nu o să joace la fel de bine. Nu știu.
gonna give them smoke. La face, poate. Habar n-am. Yeah, there's only one guy in B as well. Poate pe Definitely viitor. MOUZ caught out of position, out of timing for the B Și pe rush. 15 vedem, e greu, nu știu ce să zic. It's not the end of the world. They immediately remedy it with a timeout. 3 of 4 Asta Nathan o să acorde de contract? Da, dar asta nu înseamnă că pe gata o să rămână pe viață acolo. Dacă vine o ofertă bună sau nu vrea să mă joace, let's go, adică very clean on this CT side. let's go. Ce de remi care Mihai 38. Not a great map. Torshi is a main spawn, and he's running it right now with the AWP. He wants to kind of take a bit of a line here early. And when he isn't given a fight, you wonder, does he keep creeping forward? Because there's a lot of info to be gained there. Mamă, fii atent ce am distrat. Oh, they're flashing through. That's so cheeky with the molly as well. Wow, ce am Right as distrat. NaVi had walked out through the smoke. Alexis Nice. still here. Nice, He doesn't know how close he Ce was ai to mă, death ești bun. there, but Era totul. teammates Uite ce flash l-au făcut gives runda us asta, i-au băgat la bala, mă. room, and Frozen takes a second. Uite ce l-au făcut runda asta. This may be the beginning at the end. Pare să întâmplă cu Mihai în ultimul timp. Păi, echipă nouă, The start of stil nou de something for joacă. MOUZ in a new season. E de multe ori entry, Statement de multe ori nu ies over this lucrurile, new adică, da. European NaVi roster. Upsets galore here. I mean, a lot of these rounds have felt pretty Ce ai, desperate mă? towards the end for NaVi, and with each kill O that să pe goes Frozen against asta, you, you're 27 de getting more bărbați. and more desperate. Feels like you're living in a nightmare right now. Every 27 player de you bărbați. face is just locking you out all 28 across chiar the Frozen. map. You've got nothing left if you're bit, and so he'll get hounded down. It's the Mamă, ce hartă bună rău de tot ești bun pentru MOUZ. Hai să ne mutăm la Heroic cât e pauză aici. Ne mutăm la Heroic cât e pauză, bine? Cu mongolezii. Ca să fie pauză un pic. But he won't. Mongols who make it to 12 with only one heroic player surviving. Blitz with balls of steel. I love it. These Mongols players don't care who they're playing against. They're going to play their own way. They're not going to play scared. That is a ridiculous round win. Heroic had the whole read. They had 4 players on B. But Techno wins these fights. This double peek from both sides was perfect. And then Blitz goes all the way round. That is such a Iar să te coach pe IM, o știa că a greșit image în potero aici, că n-au făcut chestii ca lumea, nu știu, n-au funcționat lucrurile pe care le-au făcut. Trebuie să mai schimbe chestii sau să facă alte chestii sau să joace într-un alt fel, pentru că T-side a arătat destul de rău. Nu am mai luat runda Heroic de când ai zis tu că e 7-2? What? And that might be the play for them in round 20. Cadian's got a very good spawn to do something aggressive towards connector. All the party area, of course. The menacing Mongols march on, fully equipped. This is unbelievable right now. If you have just tuned in, yes, the Mongols are a map up. They're a man down in this round, though. Cadian using that spawn to his advantage, gets that pick in towards mid. Bă, frate, deci nu vreau să le fac bully la ăștia de la Mongols, dar mi se pare că sunt niște băieți care efectiv s-au întâlnit la o sală de internet și se joacă și ei. Pe lângă că, nu știu ce vârste au, dar în afară de Techno ăsta, restul sunt, că par bătrâni și de buni, zici că au tarabe în piață să mor, par bătrâni de aia din China de acolo. Stai liniștit că au luat și runda asta. Surely they're processing where Cadian could be. That's the main concern. These deagles will be dangerous though. Angles being held. Still haven't seen Cadian. Again, that's the question. And there is the answer. A painful one. 3 remain. One being planted. Need to cut these numbers down and they will. Down. Trying to push the smoke and deny. Bă, frate, cum îi bat ăștia Azteca și Ian ăștia pe heroi? Bă, frate, e 13-7. Hai să recalmăm un pic, cum e posibil. Mziniu are 16 ani și pare că are 45. Și ia mă care e Mziniu ăla. Stai să dea pe el, că n-am văzut camera exact. Azteca ăla pare direct băbuță de aia de vândele uștean în piață. Au average 20.5, deci sunt și super tineri. Bă, vedeți că Mongols ăștia chiar o să fie un pic new meta squad. Hai mă, că nu
Nu cred mă 100% 2 de la ea au Mongols making a 45. bit of noise because they are 3 rounds away from beating Heroic, and not just beating them 2-0 in the opening game of the groups here at Cologne. Techno having an incredible game. His aim is so good. He almost reminds me of Twist Incredibil, mă. in the way he just bursts and Mamă, hits cum să those aibă, mințiți n-au 20.5 average. Ba da, mă, atât au. Hastecal are 25, Blitz are 22. Techno ăsta are 18 ani. Mziniu are 16 și 910 are 2. Mamă, incredibil. Opener for the Mongols. The nades do it. No. They get a taste of revenge. Mzino. Wow. Bă, frate, uite, gen, acum, bă, nu că fac, adică nu că le caut scuze lui NaVi sau că caut scuze cuiva sau ceva. Da. Bă, MAVI au bătut MOUZ, pe ăștia îi bat Mongols. Heroic locul 1 mondial au mai schimbat de un an de zile. Înțelegeți, gen, când vă zic cum au ajuns Game Legion în finală, că au cei mai mari upset-uri, înțelegeți că se întâmplă upset-uri și o să se întâmple constant, o să fie foarte greu pentru orice line-up să... Mamă, stai mic aici. Gen, nu vedeți cât de bine joacă toți? Maybe Heroic have a chance. An exchange of weapons. Hastecker is low. He'll take the AWP. We've seen him with a double orb before, but the numbers are dropping for Mongols now. Exactly what Heroic need. They desperately need some rounds. Mamă, ce lucky aici, ești nebun, putea să meargă greșit runda asta de tot. Dai seama ce antistratare Mongols? Bă, mie mi se pare că e stilul pe care l-au avut și versus Furia aia. Făceau ceva, o 102 și se băgau pe șef în toalete, cred că e stilul lor, sincer, nu știu. And normally a one and done position really that Shush is playing. E foarte competitiv acum jocul, să fie foarte, foarte greu pentru toți să fie gen... And that sets them up marvelously. You can see here as the smoke fades. Mamă, nu mă lasă rândul de la 7 de adevărat. Acum dacă ai un stack de 4500 la șansă să o dai cu 2, cu toți. Bă, dacă ai niște baze bune și gen îți intră câteva shot-uri importante, da, clar, îți dai seama, dar e greu, mă, și ai la nivelul ăsta, e greu rău de tot. Uite și pe MOUZ ăștia ce bine au jucat acum cu NaVi. E forță, ești nebun. This is the swing round. This is the round for momentum. To keep Mongols away from 14. Starting to see those different setups from Heroic. They've got 3A this time, one going into connector. They like Mi-a eliminat, nu, a pierdut prima dată. Especially on overpass, and it works early. Mare duel acolo. Oh, derby. Never shy to be aggressive Heroic. Starting to come to full strength. Mamă, dar a jucat rău de tot Mihai pe partea de impact. 0.54 avea rating. Nu e clar ceva ce și-ar dori din pozițiile pe care le are. Ia, Pătero ce a făcut? Pătero a făcut 1 cu 9, Mihai, ce aveți? Pătero gen efectiv n-a mers nimic. Bine, au și luat ăștia 2 runde și între 2 la eco, dar... PCT a fost ok, cu 9. Dar nu prea s-a bătut așa cu ea, de rău la mic. Poți să-i stim un pic mai tare? Leading in the frags on the server, but Shush will deny him. Heroic on 9 rounds now. Minus e cât de curând, bă, n-am nimic cu voi, fiecare are cât o părere, dar e băiatul ăsta pur și simplu să bă, îl văd că mi-apare cu albastru, n-am văzut un mesaj suportiv, bă, dar la prima rundă în care a tras Mihai mai așa, a început direct, n-are ce să caute aici, am un meci mai prost, am uit alea. Bă, frate, eu te înțeleg că nu-l suport, frate, dar uite, bă, măcar fost fei pe stream oficial, că noi aici încercăm să susținem românii, frate, și la bine și la rău, ești nebun. Și la bine și la rău, am înțeles, nu-ți place ție, Mihai, nu știu ce ți-a făcut ție, nu mă intra, frate, aici, că așa să ăștia sunt românii noștri, ești nebun, n-am avut niciodată 3 români la concursul mare, avem acum 3, ia uite, mai și pierd, mai și câștigă, a fost bine că am avut când am ajuns în finală, acum au pierdut o hartă într-un best of 3, e rău, au mai pierdut și cu Astralis, frate, o hartă, au mai pierdut și cu Heroic vreo 2 hărți, e ok, ești nebun. Dacă nu vă place așa, nu faceți hate aici, că nu are niciun sens. Dacă faceți hate la jucători, vă la site, frate. Dacă vreți să susțineți aici. Dacă nu,
vă respect, dar trebuie să aveți și un pic de respect față de ei, că după care începeți voi să scrieți căcatul, mai scrie încă unul, mai scrie încă unul și gen se creează un stare de asta care trebuie să fie suportiv, frate, și când câștigă și când pierde. Atâta timp când ne uităm la ei, dacă nu-ți place, nu te mai uita, adică... If they've kept track of the economy, they've got to be ready for this. Oh, hang on. He's back, he's back. Nu pot să compar, mă, cum joacă Azteca în China și cum joacă aici. Nu pot să compar, pentru că în China acolo e un nivel mai așa, îți dai seama, nu pot să compar cu colonul. E vorba de hater, de cine a ajuns la nivelul ăla sau așa. E vorba că, bă, chiar trebuie să fii suportiv și când joacă bine și când joacă prost. Chiar trebuie să fii suportiv. The Heroic players look a little more relaxed now. You could see earlier they were feeling chiar trebuie să fii suportiv, frate. N-am avut niciodată români, repet, acum un an de zile, chiar asta vorbeam cu chatul la ultimul live, acum un an de zile ne bucuram că am avut un român la Rămărâ, că a fost Mihai la Rămărâ, a pierdut 0-3 la fel, la cu și cu oțet. După care a fost bine că s-a calificat la Major, a luat stickere, s-a calificat și la U, a avut și la U stickere, a ajuns la U la Legends, a fost bine, după l-ați înjurat pe la U ca și ca prost la Sprout, că de-alea, că, na, perioade și perioade. După care a ajuns Mihai în finală, regele nu știu ce, după care a jucat bine 2-3 hărți la NaVi, regele în continuare, după a jucat prost o hartă, e prost, după care a mai jucat prost o hartă, iar e prost, adică eu înțeleg, dar încercați și voi să fiți suportivi, să înțelegeți că poate să meargă și prost, că nu sunt roboți, adică... Na. Chiar, repet, chiar, adică, bă, sunt de acord să discutăm, să zicem, bă, uite, mi se pare că nu e în formă sau mi se pare așa, dar în același timp când e băiatul ăla care efectiv i-a făcut hate un live întreg și cel puțin am văzut 6 mesaje de astea full hate, suferințe de astea și aiurea, gen, chiar nu știu, adică nu zice nimeni să nu aveți o altă părere, că na, e normal să ai fiecare câte o părere, dar important este să te exprimi astfel încât să încerci să nu jignești și să nu arăți că, mamă, uite ce prost sunt românii, că ăștia sunt, cu ăștia defilăm. Gândiți-vă că la fotbal n-avem, ca o comparație, știu că o să ziceți, domne, că ce legătură are, la fotbal n-avem români la nivelul ăsta atât de înalt, chit că nu se compară sporturile între ele, na, dar ca idee. It would have been so funny if he just hits a one tap off the boost after. Bă, a început la NaVi, moare? Heroic now receding back. Nu văd că pare tot warm-up. Pare tot warm-up. E greu, mă, e greu. E greu până o să-și regleze un sistem exact și o să vadă ce și cum o să fie destul de dificil. Oricum nu o să aibă la fel aceleași poziții. Nu o să fie star player. Wow. Nivelul pe care o să-l aibă la Game Legion, clar că nu o să mai fie, pentru că nu mai are aceleași poziții și de multe ori acolo la Game Legion era full trader, ceea ce acum el e gen cum ar veni Chios de la Game Legion. Înțelegeți? Se bagă de foarte multe ori primul și face Alexi trade-urile uneori, sau beat, sau... Dar o să regleze toate chestiile alea. Important e că la Blast, deși n-a avut cel mai strălucit concurs, a avut impact mare pentru staturile pe care le-a avut, ceea ce asta cred că contează mai mult. Da, și are o chestie pe care multă lume nu ia în calcul și înțeleg. Bine, mă rog, înțeleg de ce nu ia lumea în calcul, dar în același timp chiar e o chestie de luat în calcul. Bă, frate, la Game Legion nu s-a jucat constant versus tier 1. Gen, ei veneau ultimii underdogi, nu le făcea nimeni antistrat, că nu le păsau de... Să verific dacă începe la NaVi. Gen, nu, erai... Cum îi zice, erai Game Legion, nu-ți făcea nimeni antistrat, adică, știi ce zic? Bă, n-apare că a început. N-apare că a început. Mongols slightly too slow to approach on the other side. Exist giving props where it is due. Mai două monitoare, am mai multe aici. How composed Heroic were. They didn't give Blitz an inch because Blitz tried to do the right thing. He tried to look for fights and they make sure they all come in at exactly the same time. A zis mie că are poziții mai bune, nu, a zis că are poziții bune, dar nu sunt la fel de bune ca la Game Legion. Zic eu 100% că nu sunt aceleași poziții ca la Game Legion. Gen, la Game Legion era trader pe Tero. Foarte rar era el primul care intra, adică era de multe ori făcea intru și intra primul, dar de multe ori era trader, adică era al doilea, second to die, gen după Chios sau așa. Aici de multe ori e el primul. O să vedeți, staturile overall o să-i scade. Important este să aibă impact în sistemul ăsta și să-și facă treaba pe care o are, nu neapărat să fie star player în echipă, că nu o să fie star player în echipa asta cu Simple niciodată. Ce păreai de Monte că au bătut Furia și Game Legion? Game Legion sunt destul de slabi acum, că abia au schimbat echipa, au venit de jucători care parte în parte dacă ei nu sunt la același nivel cu Ime și Suhi, dar și nici nu au cum să aibă același chemistry cu echipa pe care Game Legion l-au construit în luni de zile, dar în timp eu zic că o să arate bine echipa.
Nu la nivelul la care au fost să ajungă în final la Major, dar eu zic în continuare să fie Major contender acolo. Challenger stage, zic eu. De când a intrat nou la rundă mogolezii. Dați vina pe mine, ești bun. Bă, nu mai donați, mă, donați pe PayPal, nu mai donați, băieți, că nu am alertele, îmi pare, nu sunt acasă. Distraction being run in, trying to swing off of that, but Tesses will deliver. Blitz then with the AK-47, 1 versus 4, 26 seconds, flashes are up, rotations on the way in both directions. Cadian behind the truck, he spots the shadow, 20 seconds left. He's got time to do some more damage here, but Cadian won't allow it. Mă, ce-au întors eroic aici, incredibil. One round behind. Înseamnă antistrat, uite, nu știu dacă ați văzut runda de pe Ancient când au ieșit fără nimic pe mid, prin smoke, și a dat la gimpat Molotov, a venit Flash, s-au băgat și l-au prins pe Mihai acolo în mijloc hărțel. A fost exact counterplay, antistrat, știau că NaVi fac asta și au zis, fac chestia asta, le dăm Molotov acolo, Flash, ne băgăm și ne batem cu ei. Pentru că i-au citit și au văzut că probabil au mai făcut asta în timp. Pentru că fiind echipă nouă, nu au apucat să... Au zis simplu că joacă bine 5 Hz în momentul de față, 5 Hz însemnând fără Anubis și Vertigo, mă gândesc. Au pus, cred că, și Ancient la hărțile astea 5, dar Ancient e evident că nu e la fel de polișat momentan. Începe NaVi? Ok. Hai că aici... Da, hai că... Vorbesc băieți aici. Se vorbește aici, se face un team talk mic. Bă, NaVi o să, nu știu, o să mai dureze măcar 2 luni, zic eu, concursul ăsta plus Apple-ul, în care o să vadă mapul și o să apuce să testeze mapul. Până atunci o să fie un pic de, na, de up and down, adică o să mai avem meciuri bune, meciuri mai proaste, până să ajungi constant o să fie foarte, foarte greu și e greu oricum să rămâi atât de sus la nivelul ăsta. Adică abia reușesc eroic, nu vedeți, se chinuie cu Mongols care au echipă de un an de zile, e foarte dificil. Dar rezultatele pe care au avut NaVi, lăsăm o parte, repet, harta asta ok, a fost harta asta, au pierdut Ancient, nu știu ce, lăsăm o parte harta asta, rezultatele până acum sunt peste așteptări. Hai să nu uităm lucrul ăsta după o hartă sau după un best of 3, da? Că până acum au fost peste așteptări, n-au pierdut cu nicio echipă care teoretic era sub ei, deși au picat poate cu echipe cu mai mult chemistry, să zic așa. Hai Mihai, să take my power, not my skins. Mai țineți minte cum erau alea la pariuri pe vremuri? Cum se spama pe chat când toată lumea paria iteme în counter și erau site-urile în continuu, gen erau multe site-uri pe care se pariau iteme și toată lumea spunea take my energy, not my skins, că toată lumea paria skin-uri. Mamă, ce show era. Jur, de fiecare chat de Twitch de ăsta era numai cu take my energy, not my skins. Nu era efectiv nimic altceva. De ce suferă și cu ăsta de Frozen? Bă frate, dar de ce vi se pare că suferă un jucător? Ești bun, doamne, sunteți nebun la cap. Sper așa tare să facă Mihai harta vieții. Păi câștige echipa în primul rând. Pass, great place to be for MOUZ, but NaVi, this is their map pick and they better show us why. At least on the bright side is something that the old core of NaVi have certainly enjoyed across the years. And so what can Alexi inject into this T half? Ima heading mid, but it's a con crawl into 2 players. Sui and Torshi, the dualies await. Oh, and it's clean from Shui to open. Oh, more dualies where that came from. That's 5 guns in the connector, all firing back at NaVi. Good tap from Simple. Well, remove one and give them the spacing to get into B, but so much more has to be done before NaVi can even look to get this bomb down. JL tries to take a bit of space back over towards spawn, and he will find Yimpat, but he's in this all alone. The site is lost, the bomb dropped with it, and Zershan is there to put a stop to it. If this is the tag team that you're going to get, if you're going to get these hot starts from Zershan, and then you're going to have someone like Frozen as that late activation, this is a very scary MOUZ squad. Zershan picks up right where he left off. Extremely threatening team right now. Looking like the sleeper pick of the tournament for the time being. Get in early while the going's good.
Because here in Group B, man, it's tough. You got FaZe, you got G2. Astralis in fighting form, not to mention Vitality. Torshi, he's trapped down in mid right now, but he's got a smoke to allow an escape. There's a team kill in there. But they also Glock out Torshi. So, swings and roundabouts. As they move through the playground, they can grab that gun. Yeah, I always think, you know, these first few events back after the roster shuffle are so wild because there's so much in it, man. Everyone has a point to prove. If you made changes, you want to show why you made changes and that they were the right changes to make. And if you didn't, well, then you got to demonstrate why you decided to stay together. And like we said, you know, last map, if someone doesn't have a great tournament, we should all overreact. No. We should all freak out. We should all call for some heads and some cuts. And that's what MOUZ are dishing out right now on this anti-eco. They get back the M4 as well with a second to spare. And NaVi come in with their first buy round. Sooner you start, the better, especially on overpass. Oh. Yeah, this buy is actually kind of weird because of that team kill from Bit, and it's very rare that you see that make a difference, but it left him with money where he couldn't get armor and an AK, so he's now down to the Mac 10. Alexi's also donning the Galil. This is a little more limited than you would want your first round buy to be. MOUZ really wanted that mid pick, right? They put a lot of util downrange, reflash Frozen in, but didn't want to hang around and lose timing to a playground player. Frozen will go long instead with the option to back out. NaVi take connector. They have to use a smoke as the door gets blown off. Pretty meta nowadays. You even see some teams throw a smoke for the door out of T-spawn in expectation of the nade going. Lexi battered. Put in the deep fryer. Ooh, are they trying to... No, never mind. It's just a double setup outside of Monster. It looked like Impact was going to try push here. He was kind of creeping around the corner for a moment, but looks like he was spotted by JL as he's just tucked himself in. The rest of NaVi starting to try work this control down through the toilets. So right now it's all about pushing MOUZ back into bomb sites. You don't want them with this space in mid. You don't want them with this info. And so the more reactive you can force MOUZ to play, the better. MOUZ have done really well with the util. They've just put down 2 smokes at about 40 seconds, and they still have 1 more. It just went through. They're re-aggressing to get info at the moment. They're going to catch JL going back up A. And again, we saw these rounds on Ancient. They know what's going on. 20 seconds, A is confirmed. Over the top, Frozen having a drop on down, and he will get sandwiched between Long and Toilet. Simple. That looked like a lovely flick. We saw that from Torshi's POV. That was a 90-degree snap. And that might be enough for NaVi. I can't believe they went that round. That's excellent shooting, but more importantly, the flashbangs ruined both side players, especially Frozen, who has a one-way over dice and probably 2 kills on offer, and he just gets full blinded, dropped into long, and Simple, of course, hits some stunning shots. But that's, you know, MOUZ knew exactly what was coming in right there after they re-aggro short at the right time. They use their smokes extremely well, but Simple outshoots every statistic. And NaVi starts driving soon. Bit are minus 1 today. Like you kind of pointed out, especially with all the early util damage that had been found, the fact that they've been replenishing these smokes. Oh my goodness, over on the B stream. The Mongols! Looking for a 2-0 over Heroic. 3 kills away from 2-0ing Heroic. Current number 1 ranked team in the world Ia vezi rotație ce fac. A, nu? versus the Mongols. Ia vezi rotație ce face ăla acolo, 34 de secunde, incredibil. That's incredible. It's a good time to be alive. It's a good new season. Aici de pe Steam și câștigă Mongols? Da. Sugar, spice, all things nice. NaVi again take mid very early. Bombs coming in as well. JL, the B lurker. And Torchi has the AWP on default as well. So this is where
all eyes go to the telescope, even though you can only fit one in usually. Nice. Torshi will get this fight eventually. And they're not giving it to him just yet. Taking their time over on the long side. NaVi as they group up in mid, waiting. Sunt la pop acasă, nu sunt la mine cea, de-aia nu stau ales. Crossing their T's, dotting their I's, making sure all pieces of this are ready to move in. And they will clear out Frozen. Torshi's ult was supposed to trade this back out, but never given enough of a chance. Now the flashes start to stream in again. He's got to pick an angle, dedicate to it because they're getting closer up through the short side. He does have Sui back at the truck, but gonna struggle to give him much of a helping hand here. Torshi baited into Mamă, ce le faci? Simple, mâncați-și. Mamă, ce a făcut Simple, bă! Ați văzut? Struggling to get a lot done there. Ce a făcut Simple-ul ăla acolo pe lung, l-a băgat la balamuc. In the 2v4, it's crazy to me that Xerxion's even continuing to walk on up here. MOUZ almost look interested in giving this one a go, even though everything's telling you that this save should be coming through. Impact will get rewarded with one, and yeah, Xerxion has just hands off the keyboard at this point. It's a combat save for Xerxion in the bank. His teammate's going to get away. And that damage at least means he should save himself from being hunted down. Regardless, it's not much of a victory. NaVi find themselves a second, and just like that, merg mai departe. Poți joace cu cine câștigă dintre Vitality și OG. Dacă pierd, cine pierde. E primul meci din grupă, măi, opening match. Te scrie acolo sus, group stage opening match. Nu e meci de eliminare, nici meci de calificare. E primul meci din grupă, e debutul la Cologne. Concurs de $1.000.000. Dacă bat 2 best of 3 ori la rând, gen ăsta și următorul, adică dacă câștigă următoarele 2 hărți și mai bat un best of 3 luni sau așa cum se ăla, deci dacă bat astea, își asigură play-off-ul. 15-15 la Mongols, ok. Already we're seeing some nice A takes though from NaVi, taking mid control efficiently. Bitare în cutare minus 1 cu 2 aici, bă. Slow them down if they're getting all the way up to the divider without even running into players. Yeah, I think in that round there as well, you kind of felt it. NaVi had a lot of room to be ready, to feel ready. At no moment did they feel like they were in danger of being pressured, and I don't think you can let NaVi feel that comfortable. Simple spots the con man. But it's Yimp. First kill in the round. Xerxion follows up. Not like this. That bomb's got to get retrieved by Alexi. IEM's walking into A, and he's got his teammate with him in Simple, so they will get the opener. It's the rifles they got to worry about, and they're a ways away. They were both spotted, one down on B, one in the connector. And so NaVi, this is a quick reaction. Nice back off of Frozen there. He almost walked out with Torshi, who didn't realize they were deep, but he'd rather just stay alive and play with his teammate. Set up a rifle. They're going to do that now. The volley falls short. Yimpat hits a massive kill. You could barely see him, and IEM gets picked out. Meanwhile, this long flank comes in. It's going very slow, though, just in case there's a toilets lurker. Now both players called in the site. Xerxion starts to run. Mamă, fragul ăsta a decis runda aici. O să ia runda cu fragul ăsta. Nu mai au armuri ăștia. Nu mai au armuri ăștia aici. Nu mai au armuri aici, o să fie greu. Vezi? Pică repede de la dacă nu au armuri. Hai Simple de data. Does deal with Alexi. Now Simple is the one to beat, but that's easier said than done. They're on the bomb and Simple swings will deny the defuse. Are mă, nu cred. And Sasui will grab this defuse right from under that noses. What the fuck? With seconds to spare, he gets that trade, that all-important trade onto Simple swinging toilet. If you let Simple get away there, you're not winning the round. What a sick round from Yimpat as well. One of the two saved guns. S-a pierdut duel și Gel pierde duel și ăsta cum îi zice, beaten under. Pierd 2 dueluri acolo. Like how Heroic do on those kind of rounds, right? They don't send the pistols in just to die. They let the rifles take early kills, arm them, and then suddenly you have such a armed force in a 4-on-2. You're begging to win that round. Simple tries his best. He pulls it back to a 1-on-1, but MOUZ are able to do it with that saved kit. It goes a long way. Depinde de ce nu zici nimic. Amândoi au pierdut dueluri acum în runda asta. When MOUZ didn't even buy on 3 players. Eu mai cred că a stat acolo, sincer, că dacă stătea lipit de vreun perete de la, putea să-și ia flash acolo. Era complicat, cred că de-aia a stat un pic mai în open. Poate vedea flash-ul sau fugea să dea în spate. Oricum, la omorât ăla, din povolim, mi se părea că nu se vede. A avut un bun jumpat.
Mai ales că n-avea armură, nici nu putea să-l omoare. Na, trebuie să fie invers score aici. Păcat. It's still yet to find anything since that TK earlier in the game. He's someone I'm going to pay close attention to as this game rages on for NaVi. Back when he first joined the team, he kind of brought new life to their overpass. It's been a long while since then. So nice flash peek. They know JL's been the sole B lurker in a lot of these rounds, so they find him early. Alexi's still nearby. He's not really got any support, so looking to reset A, perhaps. No, They're coming to him. Huh? They've all kind of come to each other. Yeah. Gonna group for a con take instead. Door naded off. Cred că ies de la ușă și se duc B, mă gândesc. Mamă, dar uite ce info ia Frozen ăsta. Vedeți ce înseamnă să ai confidence? Acum ai câștigat harta ta, e luat la eco și ce confidence are Frozen aici. Ia info la situația asta 5 vs 4 și îi trimit pe ăștia 4 în B. Dacă nu se grăbesc mai repede, vine Torch ăsta și bagă la balamoc. Oricum are gimpat ăsta Molotov. Bine că intră din short. Dar e greu, că 3 aici au setup. E super greu. Still going to get away with one, not able to deal with him as he just hides himself, steals himself away on the pillar, and robs them of another kill before they even get into the site. This is a non-starter of a round for NaVi. Back to the drawing board, go next. They can't do anything here. Locked out on their attempt at the short peek, and in the end, you know, that info that Frozen goes and collects from mid doesn't even have to play into the round. It's held convincingly by Captain over towards B. And he doesn't go too far either. He comes down connector and he sees NaVi like pull back from that B hit, but he just doesn't face. He hides in the corner, smokes the Molotov. He had a smoke out anyway, just probably to you know, smoke off the door to escape. Se mai întâmplă, mă, pe 15 eroica, ai un întors eroic pe aia. NaVi have technically the Aici timing vine de 0, dar n-am nimerit echipa, din păcate. So just doesn't give them a way back in to win the round. Anti-throw here for MOUZ. N-am nimerit echipa, din păcate, da. 4-2. And yeah, you're going to get rounds like that on T-side overpass where you just have non-starters and your team get massacred on a B hit and you just save 2 guns. That's pretty common nowadays. So it's not the end of the world for NaVi, but they've got to make these 2 guns sing now. Simple. Iar te clar, a lot to do. Iar te simți, dar oriunde asta de eco te sparge psihic, te bagă, te dă în spate mult rău. Cred că l-au văzut, mă, pe Frozen asta. Yeah, like he's just not, and he's going to die to con. They're not going to clear it. Oh, but just the one and done. He jumped the gun. He went for it. Probably not expecting 3 players there. I see the thing I was worried about though is how much does this pull Torshi into the mix to want to float around. I like that he's kind of already uite ce bine joacă MOUZ, bă. Ce bine back. joacă MOUZ, el a lăsat să smoke. Timing. Play gets up con. But it's a fake for Alexi. No, nice try, da. Nu cred că n-au auzit. N-a fost rău fake-ul ăsta de la încercat aici, dar... Set up to flank. Zershan's not going round the world here, so they're actually keeping way too many players at B for the current round. They jump spot B short. Sui now realizes, okay, they're probably walking up on A, and they need him now more than ever. Really, Impact should rotate as well. Yeah, you're thankful that smoke slowed this push down to allow Sui to even be here, but it doesn't prove to matter. His old teammate cuts his head off. And so even though Torshi has this line through the bank with the bomb planted, NaVi, this is teed up to be their round. Torshi or Zershan need to be the one to get the ball rolling here. And if a kill is not found soon, then this is stage set for NaVi to cook one up. Zershan manages that, but he's not ready for bit, even though he's blind. That was the flash that catches him. Yeah, uite, aici știa singur runda, Mihai, da? Ce asta nu face nimic. Știa singur runda aici, da? I-a tras lui ăla. L-a omorât și pe ăla, l-a omorât pe ăla, i-a luat arma, i-a tras lui ăla pe default și a plecat runda. Acum, în schimb, e șansa lui NaVi să revină în meci. Bravo, bit 0 cu 4. Are un frag, mă, are un frag. Nu mai reducere, are un frag acum. So they had so much info towards B. Dar l-a omorât pe lui la eco, so at a certain point, like you have all the info to justify a triple A hold, and you're actually only 1A.
That realization definitely sets in too late for MOUZ, and right now Torshi is, not star of the show. Nu cred, a tras după cauciucul ăla de-a sărit, incredibil. But right now he needs to be doing more on this CTAWP. It's a heavy investment. He saved it multiple times. He's lost it on long A. Sure, he didn't have a lot of support there, but MOUZ need him now, as NaVi are fine to just break in and trade rounds here and there. This could still be a very good T-side for NaVi here. Dacă cel puțin 6 runde, ar trebui să ia mai mult pe harta lor, pe Teromă, sincer. Ar fi bine și 6, îți dai seama, nu e cel mai tragic lucru, măcar 6, dar e zis să spere la mai mult un pic, totuși. Să dau comentariu un pic mai tare. Gata, n-am dat un pic mai tare. Well, this time they're going to leave Frozen early, and that's because they want to get this AWP put up on the boost. The smoke in the door feels annoying. Gosh, you would love that angle. It's just done that just to cut off this flow of info, just in case that boost is deployed. Now it lets him walk up close, and as you'll see, Torshi lost that angle. The re-smoke's in, but that's going to land deep, and NaVi are already ahead of it, so that's not going to work as well as MOUZ believe it has. JL tries to lead the charge with Alexi opening. Comes down to Impact having to hold the line. Not bad. Clashes with Simple, sure, but he gets his double. He does what he had to do in the round. And now he can try to go back up A. That's when you're walking into Frozen with the games this guy's been having. As opponents you'd rather face here, and Frozen, good timing on the turnaround back to long. When you see Ema there, you're under no illusion what that means. That this bomb was looking to come back up, that they were leaving the back door open. But Simple deals with Frozen cleanly. Now they hear the block coming in. They know they've got a 1v1 on the block, but they can't win it. And so with that kill, it leaves it all on Torshi. He's too far removed. He's saving the AWP again. Bun fragul ăsta lovit, a decis runda aici. Bun și Simple aici, a gândit super bine runda, a avut ghinion IEM aici, că avea și a doua advantage-ăla și 700 de runde s-a uitat, în 700 secunde s-a uitat în față și s-a întors, s-a băgat el cu 200 de înainte. Mă rog, game ți-e solo Frozen, îți dai seama, da, asta este. I love how Simple and Bit play that. Bit just sends 1 cu 4 are 2 cu 4, that's meant to bait Frozen to chasing the kill. He doesn't fall for it. He realizes Simple could still be here. Simple gives him the shadow advantage and just decks him anyway. Bit goes on to kill the retaker in the 1v1 for the round. So that's, the firepower duo of NaVi showing us what they got. Da, păi avea shadow advantage Frozen acolo, îi venea umbra înainte. Ei nu cred că se aștepta să țină din off angle-ul ăla, el se pregătea să-i facă strafe la alt unghi, dar a jucat bine Frozen, ce vezi? Bă, frate, nu e chiar așa, ești nebun. 4B to 4A. Nu e chiar așa, nu se joacă versus Silver, joacă și ăștia bine, îți dai seama, dar... Frozen's going to try and get that confirmation in middle or con. He'll hear this one. Nice idea to get a quick pick on the boost. Torshi really wants to be fought here, like more than anything. More than anything in the world, he wants someone to try and walk through short. He has the nade for the door, he didn't use it. Bă, ocupare pe deconul aici, e un plus. Un bonus aici. Ocupare pe deconul, e interesant. Asta, deci de asta sunt periculoase rundele astea. N-au armuri ăștia deloc, dar periculoase. Dacă următorul zi ăsta unul și ajunge o armă la un jucător, dacă n-a, să vedem dacă trimit pe cineva la info acum. Even in not getting a fight there, you know that NaVi don't have that real estate right now. It's good for MOUZ in that they've made the right call to be heavy A, and Xerxion's also got smoke to stall out B so JL doesn't walk through. But they're going all long, and we have this triple toilet and front toilet setup. So NaVi are still actually bypassing this for the most part. So 19-18 heroic, hai mă, mă las la mișto, întors să ia de la 18 mongol, să ia 3 runde la rând. Torshi gets a chance, he gets a shot, he can't connect it. Mamă, stacă ăștia aici, e groasă un pic. Yeah, they are really close, far closer than MOUZ are expecting. No one's even considering this right now. They decide to fight forward and they go walking into the embrace of Bit. Yimpa in at the truck, managed to find one with the USP. I'm loving it. It's not fruitful. Opo, Mihai l-a păcălit. Alexi's done really well on this T-side. Că a avut ceva oanoi acolo la Molotov. Că nici n-a tras în el, cred. Found so much room. He's found every gap. Bun, nice, vezi pe pericol aici ăsta cu ăsta, vine rău. They taste divine.
Avea one way, mă cred, Gimpat aici. Nu știu dacă, nu cred că să arate fragul, că nu e important fragul, dar avea one way ăla de la Molotov. I-a tras două în cap la păcălit. Erau stack oricum, prin erou și MOUZ așa. Bine și NaVi, dar bine și MOUZ. De ce compensația nu ar putea fi considerată major? Pentru că majorurile au fost deja alese. Bă, frate, sunt multe concursuri de 1 milion de euro într-un an. Adică există Katowice, există Cologne, există și Gamerside-ul care e de 1 milion. A mai fost parcă anul ăsta un concurs de 1 milion, dacă nu mă înșel. Valve alege la început de an două concursuri care o să fie major. Și într-un an, uite, poate o să fie, la anul nu o să fie Cologne, o să fie în Danemarca și o să fie în Shanghai, următoarele două majoruri. Dar poate în 2025, unul dintre majoruri o să fie alese Cologne. Înțelegi? Oricum e, ăsta e top 3 concursuri all time, adică Cologne ăsta e gen, teoretic cel mai important concurs, să zicem așa, asta și Katowice, amândouă sunt cele mai importante concursuri. Au cel mai tare public și locații foarte bune și sunt foarte prestigioase, că de mult timp. Dar majorurile le aleg cei de la Valve, cei care au făcut jocul. De-aia nu e major. Și da, și Blast for Final, care și l-are 1 milion. Care au la același price pool ca majorul, doar că la major mai sunt stickerele, mai sunt alți bani care ajung la jucători. De-aia sunt mai importante concursurile alea, dar sunt, o să vedeți că de acum o să fie mereu 2 pe an. Dacă nu mai apare vreo ceva, vreo pandemie, vreo nebunie. They leave JL in probably his most aggressive position in this T Poate mă crezi 2025, nu cred. He's been outside of Monster for the most part. So if MOUZ try and regather info here, it's got to be a good flash and it's perfect. Got to give it to MOUZ. Their flash B peaks have come up with results. Ce timing talent. So NaVi should just go back to A, but here's where MOUZ continue to make moves. Yeah, one extra detail was there must have been a miscommunication there in the mid round as well, because Simple and Alexi both smoked the same thing. Era să mare bit pe amândoi, vai. Nu s-a văzut povul lui, dar a omorât unul înainte. Vai. MOUZ a full setup over on A. They really want NaVi to come back up the connector into this AAA lean. Frozen fights on short, and he will feed Alexi one. So he's on a bit of an off angle for the long hold. Mamă, schiesuie pe Mihai ca pe copiii lui. Mamă, dar a lăsat lui Mihai. He hears the footsteps turning around. He'll deal with it. And Alexi salvaged torch. He puts him in a box. Good night. No. He just spammed Mamă, ce știa Siui aici. Se uita direct acolo. Bine, mai avea unul în toaletă, de-aia se uita acolo. Sta 3 aici, au știi bine. Win around for MOUZ. If Ima takes down Sui on this long corner, Mamă, 14 viață, bă, Siui, bă, 14 viață, au. Yeah, let's see this. Bun off-angle, oricum, bun și Siui aici. Yeah, he just RNG'd Ce face tărgi ăsta, incredibil. Okay, it's competitive. It's looking nice. Nu cred că se știe momentan cine organiza al doilea major. Primul va fi organizat de MOUZ with 2 aggressive B moves in that round as well. Trade out 2 for 1. Da, dar aici au niște info cu noi și asta e problema. Că era Mihai ceva de acolo, dar nu se păcălească chestia asta. Dar dacă intră repede aici la B... Hai, repede! Hai repede aici la B! Well, he's actually looked good over here at the barrels, man, in the rounds where he's had to provide something for MOUZ. He's been able to do it. This one is not one of those rounds. Bit has really come alive across the last couple. Grinds away into this one for NaVi, uprooting both the B-side nu prea mai au bani ambele echipe. E doar cine ia runda asta. Now it's down to the retake again. MOUZ are clearly scarred by some of these A rounds. They've been dedicating a lot more resources there early, and that leaves them a bit high and dry here. They don't have that, usual triple layer over the wall to be that third man to try and turn the tide. And so that is all Bit, baby. Miercuri pleacă clipul cu Bit. Vedeți, o să fiți impresionați. Dacă v-a impresionat clipul cu Alexi ăsta cu Bit, o să vă impresionați și mai mult. Talent. Mamă, adevărat, vedeți că Bit n-are 7-6, are 8-6. Că a avut minus 1. Triple entry and puts NaVi on the board. Nice to know they can just do those quick B hits. Și mă, bă, în primul rând, o să vedeți că spre deosebire de fragurile pe care le-a făcut Alexi, Bit ăsta e gen super ancoră. O să vedeți în clip, chiar să mor. Eu nu m-am uitat, adică știu faze de ele și am văzut highlight-uri de ele, dar nu m-am uitat așa să analizez prea mult sau să mă uit la toate chestiile. E talent rău de tot, adică
I think if you're NaVi, Repet, if you're Alexi, you're kind of miercuri pleacă clipul. You've got MOUZ where you want him. Miercuri pleacă clipul. They're adjusting these setups a lot to try and contain what NaVi are bringing to După the facem și table. coborul But the simplu. thing that's quite striking is it's never a clear end destination. These aren't just calls out of spawn. I don't want to go back to the meme of, you know, the Alexi classic of Unde e Jax la pop. go B. But, you know, he is playing a very varied game. You're never quite sure where it's going to end up. And when you look at it, I know he hasn't had a tremendous amount of impact in the game so far, but I think someone like JL, who's been just holding over the one short water, not often getting caught off guard. E amical și cred că în America, e târziu. Eu personal nu să mă uit. So they're doing a very good job of Sau e... Nu, nu e oficial, n-are guessing. fi Whenever oficial, we că acum see 30 them au look to jucat pad amical. out of sight, it feels like NaVi are going to the other one. So Alexi has this feeling right now that he's got a very good grasp on the game. Oh. Yeah. And if JL starts, you know, getting B entries or something, That's a little awkward. Yeah, free gun. And finally, Torshi takes a peek into an enemy for a change. He gets that kill at Monster. Frozen finds a second. And MOUZ, this wouldn't be the first time they've won a round with 2 guns. That's it. And it's looking like enough. Are you really going to drop in? Oh, you cheeky boy. No way he commits. Frozen doesn't shoot because he wants Alexi to drop. He's like, oh yeah, I'm not here. You can come down this ladder. It's safe. It's not safe. And Ima in a 1-on-4 first job find Frozen. And well, next job, go next round. Oh, no. Cred că unul dintre cele mai multe lucruri ce se timing-ul. Aia, n-ai ce să faci. Dragging it to 3. N-ai ce să faci, ești nebun să știi timing-ul. Double overtime. Timing-ul meu, timing-ul rele. Heroic versus the Mongols will rage on. And we have the chance for a 3-map ourselves if NaVi can keep up such a T-side. Yeah, I mean, who would have thought Heroic Mongols ends up becoming the big fixture, you know, like that's a crazy game going on over there. And they got Inferno, which was a classic Mongols map, yeah. Different team, obviously, but Bă, dacă iau MOUZ bound to be exciting. vreun de astea și pistolele nu I e don't want to bine. look away from this one, though. Not right now. Still questions to be answered. Yeah, I think this is already a very good T-side for NaVi, honestly, right? Really, I think the onus is going to be on MOUZ now, trying to clamp down on it a little bit more. I think NaVi have felt like they've had a lot of freedom, a pretty big degree of freedom. That's why plays from folks like Frozen down through the connector in that last round are great. Just the reminder that he can get away with those sorts of rounds, those sorts of plays. Finally, something to cut through the NaVi default. And so they're a lot slower this time around doing their... I mean, they're all checking under every rock as they make their way down long. They've also cleared out the connector. So this is another one of those rounds where NaVi have got options. You know, they don't have to follow through over at A. A lot can be judged on this first contact and the info that you pick up on the back of it. Torshi's got support, so he's feeling pretty free with the AWP, right? He's quite down to take fights as they come up through short, knowing that he's got 2 teammates back in the site. This is a good angle for him. The one worry is this creep up through the bathrooms. And while his teammates are checking it, he's out on an island, and the swing from Frozen is just a second too late, but it won't matter, because he goes on to knock out every remaining NaVi player. And then Sui locks it in. He arrives right on time. Yeah, forget I said anything, sure. Torshi kind of got hung out to dry. But Frozen more than makes up for it. For the greater good. The greater good indeed. Păi n-au legat 2-3 runde că au probleme mari la eco, mă. Au probleme mari la eco, au pierdut o rundă la eco, după runda aia au probleme la eco, NaVi. Multe runde pierdute versus... Dar au pierdut de 2 ori la eco, prost rău de tot. N-ai cum cu 2 runde la eco să sper la mai mult de 6 runde. Eu zic că aici așa moare half-ul ăsta. Eu zic că așa moare half-ul ăsta, sincer. There are not enough lifeboats. Și aici nu e neapărat că joacă NaVi foarte rău, nu mi se pare că joacă nici foarte bine, dar joacă și MOUZ bine rău de tot, adică... Chiar mi se pare că au un... Mai degrabă mi se pare că MOUZ au honeymoon acum, nu NaVi. NaVi mi se pare că au avut honeymoon la Blast. Don't hang around. You gotta leave. Who knows? Has support from Zershan again down at the connector. He's going to try and tee him up with that flashbang, but everything's looking a little muddled right now. He's once again, same island as last time, same result. Frozen. This time, not the 4K.
It shouldn't come to matter, it shouldn't come to pass. That said, Simple's been armed with the AWP and a chance to plant, won't stick it straight away. And that's where MOUZ clothesline and they don't give him the room nor the respect to play out that 1v3. It's a little flustered for Simple, trying to stick it again. Nu s-a băgat la fake-ul Simple și s-a repoziționat ca să fie poziția mai bună post-plan. După ce plantează bomba să-și deschidă mai multe căi, că de la mașina de acolo că planta era prins, nu prea avea ce să facă. A vrut să ducă pe partea stângă, să planteze, să se ducă spre lung, spre bancă, să-și izoleze niște deluri. Aici și l-a prins pe Tănăsie. Mondial. Are mai jos să fie. Și pe Ancient, deși n-a avut prea multe fraguri, s-au urcat multe fraguri importante. Și la pistoale, l-au omorât pe ăla la boost acolo. Bun. That's a move that Frozen's attempting to make. This is more Torshi. Okay, let's see if he can make it work on the long push. Nails Simple, and that's a freebie. You'll take the return to the 4v4. Torshi just wants to back out of there now. Doesn't want to risk going down. Instead, you've got these little gimmicks employed to turn the tide in favor of MOUZ. But this timing hit over towards Monster is interesting. JL versus Yimpat. And JL's ducked right under his crosshair. Yimpat does not know that a man is in the sight with him right now. And that loud rotate away. Maybe this gives an avenue to NaVi. Did he jump spot him? It looked like he was going for the jump. Oh, Alexi's been hurt! Free bomb! First class delivery. Zershan's got it smoked off as well, but they're down the ladder. They're not far around the corner. Ema dead as well. Zershan on a tear with 3 in the round. And JL's lurkout B, no matter how influential, well, is now anything but. His team nowhere to be seen. And JL, for the end of the half, is just looking for stats. The ultimate grift for MOUZ proved to just be the presence of this con man in every round that they had one, you know. Da, e greu aici. Vom ști că prima hartă pentru MOUZ a fost Anubis, putea alege Inferno, Mirage, Nuke, pe care au jucat-o constant în ultimul timp. La ce te referi? Că de ce au ales Overpass? E ok, mă, 6 runde pe Overpass pe Tero. Chiar e ok, ești nebun. Fără, n-au luat nici pistolele, parcă, nu? Dacă mi-aduc aminte. Nu mai țin minte, parcă nu au luat pistolele. Sau au luat pistolele. N-au la pistolele, ce-ai? Bă, 6 runde pe Tero, având în vedere că au pierdut de 2 ori la Eco, putea să fie invers scorul lejer dacă luau și pistoalele, ce-ai? Dar joacă bine și MOUZ. Bine, și le și permit NaVi să joace bine. Dar nu știu, stilul ăsta pe care l-au NaVi momentan nu mi se pare că funcționează foarte bine, adică mi se pare că dacă se întâmplă să moară vreun jucător pe partea de Tero, deja se dărâmă echipa, adică au un stil destul de loose, deși mă așteptam de la Alex să fie un stil mai, nu știu, mai controlat cumva. Nu joacă suficient de grupat să facă trade-uri, gen dacă moare unul prin conector sau pe undeva, nu e nimeni niciodată lângă el, gen s-a pierdut un duel, a plecat runda. Most of the time. Trebuie neapărat să ia pistoale. Putea să mai sară și imediat de la plan? Nu e chiar așa, mă, dacă tu ai un plan trebuie să faci chestia aia, gen, fiecare să-și facă treaba și să vadă dacă e. Ideea e că de la început ei au zis că au nevoie de 2-3 luni de zile ca să construiască un mapul și azi și simplu că joacă inițiori 5 hărți, dar nu la un nivel foarte bun. Dar trebuie să vezi ce, adică tu trebuie să, dacă ai antrenat o chestie asta trebuie să joci și după vezi ce n-a mers și modifici, faci anumite tweak-uri, știi? Gen mai schimbi chestii și așa. N-ai ce să faci. Alex e slab ca igălă, da, mă, după ce a avut după G2 era cel mai bun, după ce a luat hartă cu Heroic cel mai bun, acum pierd 2 hărți, NaVi e prost ca igălă. Zic că poate să vină cineva acum să facă pe ăștia care nu știu să vorbească engleză toți ca lumea, să joace bine. Au jucat oricum peste așteptări, până acum, bat MOUZ, acum nu e o tragedie. Sunt multe chestii de pus la punct. Multe chestii, dar o să se înțeleagă până la urmă. Voi ați citat, adică mă rog, voi nu v-ați citat nici la Game Legion la perioada când și-au făcut line-up ăsta nou care au ajuns în finală, cum jucau, că nici la început nu jucau cine știe ce. Abia după niște luni, după ce s-au pus cap la cap niște planuri sau ceva, au început să joace toți bine. Că voi asta ați uitat, că ei n-au jucat o perioadă destul de mare, bă, dar... Te popară chestii pe care stai aici cu picioare, ce șmecher. Hai să vedem, poate pe... Vorbesc ăștia de ale... Bă, el le explic niște chestii, oamenii au impresia că am vreo interesele apărarea sau ceva. Eu doar vă zic că știu, frate, că am fost jucător și ce n-am fost la tier 1, dar am fost și acolo topul ăsta, hălătăvă destul de mult timp la viața mea și am jucat versus echipe mai bune sau mai...
e greu să fii constant, e greu să te joci mai ales în echipă nouă. Și știu cât de era greu la început când erau 3 scheme când mă jucam în 2017-2018, dacă aveai 2-3 default-uri erai talent. Acum la ce nivel se joacă și la câtă pregătire e la toate echipele astea și cât de bine joacă toate echipele. Păi cred că nu, doar acum văzând că pierde NaVi de exemplu și că uite, văzând că Heroic se chinuie cu Mongols și așa o să înțelegeți că ce a făcut Gamer Legion la Major a fost istorie și e de departe cel mai mare upset. Dar dacă de acolo avem impresia că Suddenly toți românii o să joace bine și toți o să câștige, că au ajuns și Volt cu Into the Breeze sau ceva, vă înșelați amare. Gen ce s-a întâmplat la Major acolo a fost ceva istoric și o să rămână istorie, dar e foarte greu să se mai întâmple chestia asta așa de ușor. De asta trebuie să ne bucurăm când se întâmplă și, repet, sfatul meu să fii suportiv. They're looking for a 2-0 in their opening game of the group stage. That would be a statement for MOUZ right after their playing performance to keep it consistently going into the groups up against a threatening NaVi who showed, you know, a pretty good face back in Copenhagen with XL 2566. 4B, vezi că e, pare că 4B și ăștia sunt default momentan. They're having some trouble here on overpass. Servirul la Heroic. Și Heroic locul în mondial se chinuie cu Mongols. Voi vă dați seama dacă se chinuiau NaVi în halul ăsta cu Mongols cum era chat-ul? Pana mea, ce vreți? Joacă bine toți. Un NaVi a avut un concurs peste așteptări la Blast, poate să fie sub așteptări. O să repare niște chestii, să vină la următorul concurs și mai bine și tot așa. Two individuals who have been lights out in both maps for MOUZ. Zertian and Frozen have been a fantastic tag team here. Back in the play, looking at Tosh, a hell of a lot. He's looking like a new man, but here, you know, he's had a much harder time. He has been struggling, I think it's fair to say. Just looked a little uncomfortable every now and again. Hasn't really felt like it's come to matter because Frozen and Zertian have been enough to pick up the pieces. This round, Simple's deep down to 1 HP. Vedem și adevărul că 1 HP. Where I'm from, we call it a goosh, you know, because it's all about the noise, Harry, and yeah, no helmet. Da, nu e bine. The gush sucked out of him. This is a very weird retake. 5v5, but with a 1 HP player, it feels like a 4v5. So as they move in, they're going to get struck down by the Glocks. Sui trying to make some moves. Eventually bested, but Bits Doolies have got their work cut out for them. Far too much to do for just one man up through short. And MOUZ start the second half strong, double digits achieved, and it can only get sweeter from here. Yeah, scary sign for NaVi fans right now as they will have to pull a massive comeback once we hit gun rounds. I think even a force here it would be a dangerous decision. I'd love to see NaVi fully get a force out of the third. Already don't have much room in this map. G2 și Astralis te aștept să permă, dar Astralis sunt o echipată de foc, ca idee, iar G2 după cum observați au și pierdut, parcă azi, dacă nu mă înșel. I-au bătut până la urmă pe Astralis, i-au bătut derby. Gen, nu înseamnă că dacă bați două echipe la un concurs, Suddenly la următorul concurs să-ți bați pe toată lumea, mai ales MOUZ, care nu sunt o echipă deloc de fraiere, adică voi asta nu înțelegeți. Aveți impresia că dacă v-au bătut G2 ce înseamnă că o să se bată pe toți? Calmați un pic, că G2 n-au ajuns măcar în play-off la Major, nu sunt așa de imbatabili cum îi vedeți voi, că au jucători buni sau cea, dar nu sunt de departe vreo... Da, într-adevăr, la harta lui Heroic au jucat bine, dar poate au și surprins un pic pe Heroic acolo. Poate acum au făcut mai mult antistrat, poate de la concursul ăla, având în vedere că ăla s-a terminat acum 5-6 zile, n-au mai apucat să schimbe atât de multe lucruri astfel încât să se surprindă mai departe. Și uite, primesc un pic de antistrat aici, dar e vorba de long game, nu de jucat bine, că n-ai cum să joci bine mereu. Dacă o să urmăriți în general toate echipele, o să vedeți că nici alea de pe primul loc nu câștigă constant. Și Heroic mai aruncă meciuri sau pierd meciuri proaste sau Vitality sau G2 nu mai zic, nu prind play-off la Major. Golden ball, do you want to stick or what's the other one? Steal. În următoare importantă, 11-6 full buy, poate mai păcălesc niște arme acum, ar fi tank. They're just going to come in right near the end and see if they can find any damage. But you got your wish, Hugo. You wanted them to joacă băieții cu beretele la prima rundă, sunt foarte bune dualele acum. Costă $300, foarte ieftine, au fire rate mare și damage mare. Chiar sunt bune dualele, doar că sunt bune close range, știi, long range nu prea sunt așa bune. Dar, mamă, unul viață. No kills for NaVi, sadly, and MOUZ 11-6. Deci tot îi invită să planteze. Au făcut stack în B, aveau doar pistoale fără armuri, era greu să
apere site-ul. Puteau să stea 3 cu 2, dar real vorbind n-ai nicio șansă dacă nu faci un stack, mai ales la pistoale de-astea fără nimic. E greu să câștigi runda. Deci, cred că este statistica, dar sunt foarte puține runde câștigate full USP-uri. Hai să vedem, asta e important. Dacă pierd runda asta aici, e groasă rău. Da, uite, este adevărat, uite, vezi? Din punct de vedere, când heroicul a pierdut Gamer Legion, care nici măcar nu e cazul aici, că Gamer Legion... Bă, uite, știi cum ar fi acum în comparație, dacă Mongol se bat pe heroic, e exact cum au bătut Gamer Legion la Major pe heroic, exact așa e. Asta că nu o să știți nimic, că mi se pare absolut normal să pierdă heroic locul 1 mondial cu Mongols. At the same time aici pietre, lemne și pietre pe NaVi, că pierd un best of 3. Poate care nu se știa că îl pierd. Oh, Ema out on an island, just spotting down long. And he gets the info that MOUZ are there and that they were there in numbers. Rozane mondial, da, are o perioadă foarte bună. Cei 28 pe harta trecută, 17 acum și Xertion, nu vezi ce meci până amândoi. Toți joacă bine, gen, la MOUZ mi se pare că n-au niciun fel de presiune, efectiv sunt forță. Frozen gets stuck in, but bites off more than he can chew. Bit straight levitating down towards Monster. Opens this round up to the advantage in NaVi, and now the A side's about to get tested. Oh, great play inside of the smoke here for Ema. Jimpat, and as he spams it, he'll have no idea. He'll run right by this. What a play with a flash, though. Definitely not ready for more. Alexi picks up a huge double, and Ema wants to play for the whole goddamn round. He wants to play for everything. Takes the bomb. Sui now given a chance, cross behind the site, but he sneaks right into the angle, and Ema makes do by his position. Dacă acum pierde NaVi sunt executați, nu e meci de eliminare, deci dacă uitați pe hub, o să vedeți că e acolo group stage opening match, adică nu sunt nimic. Dacă pierd, pică în lower. Și în lower o să joace cu Vitality sau cu OG, depinde cine pierde de acolo. Ca bine aici, da. I-a făcut bait bine ăsta, bine, cine a murit primul, Simple. Că dacă a murit Simple acolo, nu se mai știe la IEM. Gen, Simple a câștigat runda aici, more or less. Știu că nu vi se pare că Simple n-a făcut nimic și dacă făcea Mihai chestia asta, ziceați că a murit ca BO3, dar Simple că s-a pus în poziția aia acolo, a câștigat runda pentru că nu s-a mai gândit niciodată la IEM și IEM a avut o fraguri ușoare, că a zis că ții nici de unde trage. S-a gândit că l-a omorât din conector, nu știa că e la headshot, că nu se auzea cu silencerul de unde trăgea. Gen, Simple s-a băgat perfect în poziția aia acolo. Știu că a părut stupid play, dar a fost talent. A fost exact bait-ul pe care l-a făcut beat runda aia, când a fugit rașina și a stat Simple și l-a omorât pe Frozen în băi și după a plantat beat și a făcut fragul ăsta, încheia runda. Good wallbang damage to begin this round for NaVi. Already got 3 players tagged up. Zertion on his last legs. Runda asta sau GG-ul. Very aggressive, but Simple's assured in the bomb site. Dacă pierd runda asta NaVi. Dar are multe informații Mihai aici. Ar trebui să poată să stea în 4 pas, să vedem. Simple ia informații momentan, că poate să fie timing, na, poate să fie multe chestii nașpa. Dar s-a băgat Mihai la info. Dar ce mai au la B aici? Mai au un molotov atâta, molotovul ăla. Poate îl dă short, bă, cum ar fi să dăm. Cum ar fi Alexi să dai tu molotovul la fix short? IEM's already cleared mid though. Alexi's here. There's 4 players inside of the B site, so this is about as pretty as it should be for NaVi. They've got everyone in the right place. JL nice, let's go, farms up the remaining 2. Good job, He goes on to get a hat trick at the end of that. JL starting to find his footing, and IEM, you know, a real star in that round, considering he was not at all involved in any of the fights. It's the info that he gains from that long push. It's the fact that he pushes on the back of that timing flash out through mid that occurred, you know, 30 seconds earlier. When he hears it's gone silent for so long, he feels like something's up. IEM gets aggressive. That allows Alexi to be in place down on the B side. Vezi că și play-ul lui Mihai a fost bun aici la 50 de secunde, pentru că și-a dat seama că n-au făcut de mult timp ceva pe hartă, s-a băgat să ia info. S-a răsut al 4-lea om la B și din nou a fost surpriză oarecum GL, a zis că nu se uitau spre el. Bine, cred că cumva știa oricum că a făcut un frag sau ceva, dar a fost 4 la B. Should be nice and clean here with no flashbang and 4 Glocks remaining. Yeah, you're not worried about this round. For MOUZ, there's a pretty tall task ahead of them here. Oh. Ia vezi mă ce fac ăștia, ce lei mări. Te pup, Aline, te pup. Mersi de 3 run acolo pe chat. Bă, repet, sper să mă donați pe live stream că nu am mai chestii, da? You know, yeah, but
Man, no, this is very reassuring for NaVi. As we were kind of Au prophesizing, zis și comentatorii că play-ul lui mea a câștigat, dar pe eu v-am explicat că play-ul lui Simple a fost la fel de important în situația aia. Pentru că i-a oferit lui Mei șansa să moare bomba și cu timpul ăla nu mai avea oricum ce să facă. Știa că nu făcea play-ul la Mihai acolo și a fost foarte bine că l-a făcut, i-a omorât pe amândoi, dar play-ul lui Simple a fost la fel de important. Asta încerc să vă explic. I mean, that could have been a really good T-side. It was 6 rounds, which is fine. Info de pe lung, ok. Credeam că la runda aia. Opportunities thrown away for NaVi that if they win, they probably win the T-half at least. So. Ok. Dar și eu v-am zis asta că a fost important acolo la info. Deci știți de comentatori și bun, de mine a zis mie, bravo Jackie, ce bine ai zis, au zis și comentatorii au zis. Gură de babe ce este. Ca și mine de ala. Vezi că pare că se merge spre un nuke, spre o ultimă hartă nuke. Vezi ce boss a făcut Astralis la meciul de azi? Păi nu cred că am văzut, sincer. Hai să vedem, pare comeback aici. Mongols 2-0, scurt, cum le place numai lor. Either 4 mid or 1 con 3 mid, and the way that MOUZ countered it really nicely was just continually harassing JL. They would constantly play the double fade in the monster smoke or flash peek short, and e interesant Inferno ăla. Ce statistici au MOUZ parcă? Pe Inferno, că v-am întrebat. Nu, v-am întrebat de overpass. Scuze. Nu sunt obosit, avem, știi ce, m-am văzut eu veto și mi s-a părut că e nuke. Iertați-mă. Nu mă, era nuke, știi de ce mi-a rămas în cap nuke? Că mă uitasem la G2 cu Astralis un pic. Pronosticul al Barça chiar dacă e amical, nu cred că contează atât de mult rezultatul acolo. E important să nu se acceseze jucătorii. 3 flashes in a row for NaVi to set him up, and he doesn't see anything. So he goes back to the bomb site. They can pad B, but that's what MOUZ want. Am un singur smoke MOUZ, dar am foarte multe flash-uri și sunt importante rău flash-urile pe overpass aici. So NaVi stacked B. How long can MOUZ keep them there? 100% am venit pe 4 Hz versus cine, mamă. Am o hartă bună pentru ei. See, they're like when you're holding the default like that early on, what you're hoping for was that NaVi were gonna come looking for you, and as you were talking about, IEM did, right? They never found him. The thing that's like awkward for MOUZ now is that IEM has re-aggressed long right as MOUZ have disbanded the default and moved away. So we should have a rotate at a Simple in just a moment, and here's the push down towards B. They get the 2 openings, that's crucial. Simple takes up position in heaven, but a smoke's going to obscure his sight lines and leave it all on one man down in the site. Alexi has got some heavy lifting to do now as MOUZ are looking to run him down. Sui finds him when the captains clash, and Simple's flashed off the angle, denied any say in this bomb crossing. NaVi just a second too late to the realization of this round. The entry's finally coming up in favor of MOUZ. And they get one on the board that they can be proud of. Simple. Still looking to exert a bit of pressure over the site here, but a gnarly shot from Sui. Still, the peak from Simple borders on unnecessary when IEM is already so dedicated to the save. I mean, if he got out with that gun, they're buying in the next round. There's no issue there. With him dying, this actually carries some ramifications for the future. I think they can still get a squeeze. Nu neapărat că probabil s-au gândit, s-au dat infogel că sunt mulți acolo. Bit a făcut pic în short, pentru că dacă omora jucătorul din short, apărau site-ul din 2 unghiuri, din short și din side. Și era greu după, adică îi permitea lui Ime să facă rotație repede dacă lua toată partea aia din short. Așa a zis după Ime, Simple venise pe site și Ime verifica pe acolo să nu fie lăr până under, să nu fie că era greu din poziția aia să vină repede la rundă. Înțelegeți? De-aia zic că n-a fost rău ce a încercat Bit să facă, să ia spațiu în partea aia în short, aici. Dacă l-a murat pe ăla în short, sau mă rog, erau 3 cu 2 cred, nu? Parcă. Dacă erau 4 cu 1 și Bit l-a murat pe ăla în short, era bine. You hope that isn't, you know, the straw that breaks the camel's back. Simple has 5800, Harry. He can buy an orb. Yeah, I mean, you know, he can get his hands on. He's fine. We'll see if NaVi go for it though. They might take one more eco and do a halfy round the hero rifle, but yeah, with 4 I just rifles, don't think you can when you're like this deep in the game, right? You kind of need to take every one of these that you can. 4 rifles. What's JL got? MP9. It's not the end of the world. Full util.
Gotta make do with what you got. MOUZ. They can basically win this game off this round here. Runda asta, very, very important round. Very, very important round. I'm going to go back to defaulting again. Just waiting and seeing if EMA goes for these mid peaks, if NaVi going to try and work a bit of control. Simple ahead of the molly with that orb, cleanly done, and he's going to smoke it, get the hell out of there. That is a great start to the round for his first look in with the AWP. That's so smart, dude, because he even waits. He lets them walk into mid thinking the molly's worked. Anything but. Bravo, Mihai. Only good for one. EMA still stuck down in connector. Bravo, bă, Mihai, mă, ușor. Mă se place numai He's having ție. a quiet map, but that's a massive round that NaVi needs. Important rău ești It's bun. certainly very important that MOUZ kept all their 4 players alive last round. Important rău de tot. If they want to 5 rebuy, fraguri, 2 runde până it acum. won't come cheap. Dude, EMA's brimming with confidence here, even also committed to the push through connector. This has been a very connector-focused game, right? It's another multi-kill round down in con. Ooh, EMA has missed this. So there's a kill for Frozen available. Not that he knows. It goes both ways, yeah. And Frozen's just going to elect to get out of there and hold on to this gun. It's for the best. NaVi, lovely, lovely round opener, right? I love the idea from Simple playing ahead of that Molotov, using that to just surgically remove one player from MOUZ and then disappear through the same smoke from which he came. Știți care e treaba? Că acum a ajutat și foarte mult ce a făcut Simple, pentru că l-a setat bine pe prime aici, a făcut cumva bait, pentru că nu se așteptau ăștia, adică Simple să se bată acolo, stea în fața la Molotov, se bate, fuge și lasă manepa lui, nu se așteptau. Și acolo avea upper hand-ul Mihai, că știa clar că e la under, că l-a anunțase, pe ăla l-a prins, l-a surprins, ăsta primul, uite, l-a surprins. Ăsta din under era anunțat, uite, i-a făcut pic aici, nicio șansă din partea asta să-i nimerească unghiul și aici Locurile, nu știu cum i-a tras, dar știi cum e, nu poți să te superi. Adică contează, uite aici, chiar l-a setat bine Simple, i-a făcut 2 bait-uri puternice până acum. Chiar dacă nu a apărut asta, vă zic eu că când îți face polarul play-ul ăla, nu te gândești că stai că e unul în under, l-a uitat Dumnezeu acolo. Thinking 1, 2. He's got something cooking. Let's let him cook. 5-0 pentru Mongol, sperească Dumnezeu. Condor smoke. Mongols. Moving through middle as well. EMA going to back out with Simple. I do love this combo of Simple and EMA as a concept. The firepower on this A site. Este acasă la domnul Pop, da. Very potent. EMA in toilets. Already looking like they're running safer setups than that of Torshi and Frozen. Frozen got away with some madness. Orb is in a safer position. Simple jump spotting. Simple still has a smoke as well, so like just as this one's coming over towards short, he can replenish that at a moment's notice, and MOUZ don't have the utility to double pump this, so that could cause some problems down the line. Instead, he's going to use his at the front of toilets now, but even that is great. You know, this is going to slow the roll of MOUZ. It's really making them question, do they want to follow through with this top site here? So they're going all the way back through the spawn. It's a B play. Leaving this on Zersh to sell the A fake. Utils reined in. La B ce mai oare? Something to try and keep NaVi here right now. 3 strong in the top side. If Zersh can even get a kill, just something. Just a bit of damage downrange to keep 3 bodies there. He served his purpose. As the rest of MOUZ now try and break into B. Too strong, falls to 1. It's just JL from behind the pillar. He's going to need support. Alexi's raining in flashes from the heavens. Very complimentary to his site anchor. Makes it nice and easy for JL. And with the bomb away from MOUZ, there's no winning this round. NaVi closing the gap. That was sick from JL. What a way to pivot off of pillar, and as you said, supporting flashes just raining in. Bit even managed to dodge the util coming in. MOUZ fake NaVi pretty well to keep them 3A with the orb, and JL just does everything on the lower site. Drops a bomb twice over. Rock solid hold on B for NaVi, and now MOUZ, now they're in trouble. They can't seem to break into these last couple on the T side. And they're back to pistols, trying to throw themselves right into NaVi. Yeah, going for a bit of a Hail Mary B play, just straight through the monster smoke. You're not expecting the best results,
Sometimes something gives. This doesn't look Vezi că a like it's început să going to be revină one of those confidența aici rounds, la even NaVi though acum. both the site players are very, Două runde very de-astea low. mai așa și There's just so many bodies here. Wow. He hit the hop. He almost got it. But NaVi contained the eco rush without a single casualty. There's a real feeling of like the strength starting to Okay, appear for gel. NaVi right down towards B. Mai You've got suferiți you've got că this a revenit confidența impeccable aici. little duo of Bit and JL who it feels like even if A one of revenit them confidența aici. has a bit of a rough round, the other will make up for it. And then over on A, Simple starting to get involved with this AWP. That's something that many a team have tried and failed to solve. IEM has come into his own in such a big way. He was sat down bottom of the board, struggling to find his impact. It was a couple of rounds where he was getting info for the team and winning them rounds on the back of that, and now he's fragging as well. MOUZ need a hero, they need a savior. We've not said Frozen's name in a few rounds here. Some big entries could save them. In what feels like a game that is slipping through their fingers on the harder half. They've got a lot of room on A. NaVi are scrambling. Simple's back in here in time. Front toilet smoke gives him room to face deep. Ce aproape a ajuns Hidei aici, incredibil. MOUZ shouldn't go dry swinging divider. Simple won't hang around forever as the smoke fades. Sui even looks Mamă, a in. plecat, nu cred, nu Simple, de ce pleci? NaVi getting aggressive on B. About to clear this out. It might not matter. It might be too late. Exertion flying, that's so awkward. IEM head on a swivel as Ema tears him down. Torshi in the backline makes it a little more competitive for a moment here. Simple as to back up, go through the motions through bank, and Bit full sends straight through the dumpster. It's left on a Simple. He's going to replicate the move that Bit just made. They never saw him cross. They never saw him cross. And so Frozen's deleted. No one in position to trade this. Simple eventually dealt with, and it's Impact to find him. That's a very intriguing head-to-head because I feel like Impact actually has been getting the better of Simple in a lot of these fights, in a lot of these rounds. I mean, he's at 18 kills. He's right neck and neck with the top of his team. Him and Frozen at 18, Xerxen at 19. What a double from Torshi. That fast flank for NaVi completely dealt with by the AWP on a rifle, and it was Simple's flash that set him up for 2 huge kills on top side. That's a 3-on-5 for MOUZ, but you wouldn't know it because in an instant, it's down to a 3-on-1. A plecat Raș din A și Siuhi ăla fiind aproape în toalete, ocupând fără nimic, a auzit rotația și au dat exec în A. That was that early B setup for NaVi that even though it was super proactive. Yeah, right. That's a frustrating round to lose for that exact reason. You made the right moves, you made the right decisions, but they just came a fraction too late in the round, right? Dacă l-a omora pe al treilea câștiga runda, mie singur iar, dar era greu acolo. Mai avea glonț să facă spray. A plecat tras Simple, nu știu, n-a fost neapărat greșeala aici a lui Simple. Mamă, s-a arătat. N-a fost neapărat greșeala, a fost, nu știu. A plecat, a fost mai degrabă play-ul bun al lui Siuhi acolo, că Dara și până în toalete, mă rog, a ajuns în toalete fără să știe cineva că e atât de aproape și când l-a auzit pe Simple când a plecat. Oricum. 3 aici, atenție. I like the MOUZ went for it. I haven't seen that in a while. But you really got to hit those. A dat în spate de pe ea. Takes a lot of resources. Ce face Simple? Se duce el pe lungă. Are tot lungul Simple. Long. Not even seen the AWP here. Run boost into it. Misflick for Simple. That's the whole back up. Does not want to hang around over at long. Doesn't want to be that first domino to fall in a very lengthy map. Can't afford to make any sort of mistake here. NaVi re-aggroing into the toilets. I like this. They conceded long, but Xerxen, that is a gnarly gap through the smoke. He's heard the tag, and IEM's dead as well. With Ema gone, Sui follows up. Alexi dispatched off as that first man on the scene and the last man on the scene for NaVi in that one. De la Xerxen. Le salveze altfel e GG. Big Brain de la Xerxen, ce se face? Asta este. Big Brain de la Xerxen. Și gapul acolo, nu știu.
but they were already going for the A hit. Even if he doesn't get those kills, MOUZ are about to pop out long. So Alexi just thinks, yeah, I have a bit of a timing to get behind truck, but ce repede a ajuns MOUZ aproape are pe so lung much acolo. further than NaVi were ready for. Vina cu ei aici. Nu pot zic că a fost vina cuiva, a fost foarte bun play-ul Luxertion, a găsit cap în smoke-ul ăla din toalete, care smoke-ul ăla din toalete a fost cum a fost, avea gapul ăla, Simple nu-l vedea, a tras de Simple direct, a tras 2-3 glanțe, l-a auzit pe ei mei, l-a spamat la omul și aia e. Big brain surfing, șefe. Asta zic că la nivelul ăsta nu trebuie să greșești tu neapărat, poți să joci adversarul mai bine un pic. Uite, vezi, gapul ăsta, one-way ăsta, with two players surviving, there were ways you could have juggled the money here and put together a full-on buy, give yourself the best possible chance with still a bit of room to maneuver. They would have had 5 rifles, now they can't justify it. Asta e now they're in such an awkward position, they're in dire straits, and they're going to kind of put a bit of money around the saved gun. Au avut șansă din punctul de vedere, încă au șansă, că au bai runda următoare, e halb aici, le cedează 15 în cazul în care pierd runda asta. Cumpere full runda următoare, dar eu zic că au avut șanse runda asta, adică nu harta asta, au pierdut de multe ori la eco. Ce spacing bun a avut MOUZ aici, ca să omoare pe amândoi să și scape. Dar a fost Sertionul ăsta bine poziționat. Spacing bun rău de tot aici. Spacing foarte bun. Cam de rost cocktail mereu vine rost. Când pierde. Dacă câștige o să fie fericit din nou, să vedeți. Especially when there's not like a whole lot this M4 can ever hope to do from down towards short, right? It's not like JL's in a position where he can be hyper involved. Adevărat, He's got to make a bit of noise if he wants to commit to a wrap round. So really just kind of waiting and seeing and hoping that these pistols can deliver salvation, something to hold on to here. They are right next to Simple. The entirety of the MOUZ squad is right here. All 4? Surely not. I mean, they checked him last time. And this time they try to check him. The impact dead. They're going to start spamming. And so it's just the one and done. Now that con rotate comes into fruition for JL. But as mentioned, he had to make noise to do it. They didn't know about Alexi, but Frozen trades him, turns on a dime. Bits recovered the M4. A chance at 1v1, but doesn't convert the spray. And that missed opportunity, just as the bullet sailed on past, that opportunity sails past NaVi. What an unbelievable flick for Xertion, and there is no doubt about it. He has been the hero of this T-side, coming in with that crucial double kill up short in the last gun round, flicking to avoid disaster in this one. He has had some monumental moments for MOUZ in the last couple of T-sided rounds, and just when it felt like NaVi were waking up to make this a 3-map affair, Xertion has sent them back to bed. 3 runde de overtime 3 sau 2-0. shots now to close this map and series, and that would push MOUZ forward in the grooves. Ia în așa hal din con, nu e neapărat că dacă nu țineau, făcea prag GL, îl seta și pe ăsta în toalete. În același timp, putea să facă un bait pentru beat și rămâneau amândoi în viață. Tricky group, right? Every single game you win, you go on to face someone even harder in the next round of the matchups. There's some Hai să vedem. Mai au MOUZ ăștia bani. Le se ia 2 runde NaVi și uite știi ce bai au aici. Famoase în 4 în 4. Oh, and this time the boost is fruitful. They do it again, and Torshi reaps the reward. You get a 5v4 to open up this round. You get a 5v4 to grace you in what could be your last round of play, and he even takes it one step further, does Torshi. Simple rush connector after they saw that boost. He thought he had room. Torshi's taken him out as well, so 2 kills, and it might just be done. Yimpat, what a phenomenal map from this guy, who has not looked like this yet. This is his best game. Da, băgarea la tipul rundei, pana mea, s-au gândit că nu se mai întâmplă nimic, că de obicei la play-urile astea nu se mai întâmplă nimic. It is what it is, boys. A fost cea mai tragică hartă, dar clar, mai sunt chestii de tweak așa, de reparat pe harta asta. Anti-eco-uri proaste, rău pe tero, pe counter, câteva runde date. Iar pe Ancient T-side a fost un pic dezastru. Alexi, what is he supposed to do here? All there is left to do is die.
And for this outing with the NaVi squad after Nu sunt eliminați, nu, o să joace luni. finding their form back at Nu Blast, știu la ce oră joacă luni, cred că luni după masă could show parcă up știu că here and joacă. deliver on day one. Whenever you looked at NaVi, whenever you Iar genul spoke ăsta to adevărat NaVi, it corp de felt gamer. like the vibes Bă, were vezi că e un good. Maxer, te vorbește And pe MOUZ from the play Twitter, into nu a mai lights fi out there mai where fiți bulic Torchi către el. was the Asta star. este. Now the usual suspects. Asta este, Unlucky putea să fie mai bine, dar n-a fost să fie 1-2-0 pentru MOUZ. Bă, au jucat bine MOUZ, chiar au jucat bine, au jucat și NaVi un pic sub nivelul de la Blast, dar o să vedem care-i treaba. Deci MOUZ, având în vedere că NaVi au pierdut acum, o să joace luni la ora 1:30. O să joace cu pierzătoarea dintre Vitality și OG, deci există șanse mari să fie IEM versus Regali, dar să vedem, OG sunt în creștere de formă, vedem, poate fac upset-ul la ora 1:30. Hai, vă pup, vedem pe Instagram și dacă nu mă apuc de băutură în seara asta, cred că ne vedem și mâine la 1:30 să ne uităm la Vitality cu OG. Bine, vă pup, să aveți o seară minunată, vă mulțumesc frumos că v-ați uitat pe live și sorry că a fost atât de scurt și că am intrat de târziu, dar asta este, vă pup. Încă o dată, dacă vreți să uitați la mulți ani lui Mihai, lui Pop și iubitei mele Alexandra, e ziua ei pe 1 august. V-am pupat.